Poliția, sănătatea. Merge. Mulțumim. Можно было лучше. Da, ne așteptam la răspunsuri de genul de la foarte bine în sus. Da. Eu am să spun cum spunea mama mea, cine se mulțumește cu puțin are totdeauna mult. Dacă azi suntem aici și dacă putem comunica, deja e bine. Da. Uite, doamna Ana o chinuim. Noi am fost sâmbătă și deja mă gândeam, Doamne, dar opriți-vă pentru că dumneavoastră chiar merită o gură de aer. Am venit foarte mulțumit, să știți, doamna Ana, foarte impresionați, competență maximă a fost și tot. Așa că... Noi tare ne bucurăm și grație Nu vedeți? Vedeți? inutile, într-adevăr, instruirile astea și pentru voi. Da. Auzim că mai mult critică față de guvern, de alții, unele ministere, iată, sunt și lucruri bune și Eu doar pozitive. știți ce vreau să vă spun. Astea cumva sunt instruiri, haideți să spunem așa, complementare. Eu ce vreau să punctez. Noi avem instruiri anunțate de către ADR-uri care se desfășoară în fiecare regiune și ele multele sunt fizic, adică noi astea le-am făcut, le facem online suplimentar la ceea ce mai aveți dumneavoastră. Plus, ce vroiam încă tot important să menționez. Noi la întrebările tehnice nu putem să vă răspundem la multe dintre ele ad hoc. De asta, de cel mai multe ori vă rugam ca să le comunicați ADR-urilor, pentru că ele ulterior le analizează în bază la ceea ce dumneavoastră întrebați și noi o să vă dăm și o să publicăm un set de întrebări frecvente ca să vedeți răspunsurile concrete la situațiile care pot apărea. Și așa o să fie mult mai ușor, pentru că cumva, în cadrul la instruirile astea, nici noi nu putem, neștiind tot subiectul sau toată situația, să vă dăm un răspuns foarte concret, doar așa intuitiv din ceea ce ne spuneți dumneavoastră. Dar nici nu vrem să vă aducem în eroare. De asta, dacă e foarte, foarte specifică întrebarea pentru localitatea voastră, mai bine să o comunicați lor, că ele oricum noi după asta le publicăm și toate o să fie pe site-ul ăsta Satul European GovMD. Ok, foarte bună precizare. Eu l-am alături de mine și pe Dorina Andros și cred că Sergiu Tăbăcaru de la Minister și colegii o să mă ajute ca să, în cazul în care apar careva întrebări sau așa, pe parcurs o să rog și pe ei să intervină unde este necesar. Ok, iată, colegii au făcut și co-host, deci o să poată să intervină atunci când doresc să răspundă la întrebări de sine stătător, ca să știți. Da. În rest, cred că vom avea aceeași regulă, oferim cuvântul reprezentanților ministerului să punctați ceea ce considerați necesar în contextul discuției noastre și după aceasta cred că putem să trecem, eu știu, la întrebări, clarificări, da? Sau o să dorească să se expună cu ceva și colegii, dacă o să vrei să completeze. Ce spuneți, Ana? Eu pot să merg foarte succint pe prezentarea asta, unde sunt măsurile care vă interesează Ok, pe voi, da. ce prevede fiecare măsură și condițiile de aplicare. Eventual pot să proiectez un pic cererea, că așa am mai făcut. Și dacă voi aveți întrebări pe cerere, formulare, documentație, atunci puteți să ne spuneți, să ne dați întrebări. Ok, da, ok, foarte bine să punctați lucrurile acestea și inclusiv că deja aveți o anumită experiență în sensul cum v-ați mai întâlnit cu reprezentanții administrației locale și ați văzut care sunt principalele întrebări sunt care interesează autoritățile locale și vedem dacă mai apar și altele. Știu că sunt câteva întrebări de clarificare. Bine, eu cred că noi putem să începem să fim foarte eficienți. Regula, repet, e aceeași, vorbesc colegii de la minister, după aceasta vă rugăm cei care o să dorească să intervină în două modalități. Ridică mânuța aceea galbenă, putem cunoaște foarte bine unde ea se găsește, deci sau cereți cuvânt și scriți în chat. În chat, acolo, inclusiv dacă cineva nu dorește să intervină, dar are o întrebare, puteți să o scrieți acolo. Eu cred că și colegii de la minister o să le urmărească și la un moment dat o să
să răspundă la aceste întrebări. Colegi, dorim succes la tuturor. Știți tema discuției noastre de astăzi, ca să fiți informați, bine informați. Eu știu că înainte erau niște temeri, că nu o să fie, doamna Mardare, că nu o să fie aplicanți. Eu sunt sigur că o să fie foarte mulți aplicanți. Interesul este foarte mare pentru toată lumea. Vrea să fac ceva în localități. Programul este destul de interesant, cu unele aspecte inovative. Foarte mult sperăm în perioada următoare el să fie completat cu alte surse accesibile, așa că privim lucrurile cu optimism. Deci, colegi, încă o dată salutări, cât mai activi și cât mai atenți, în rest suntem la dispoziția dumneavoastră. Doamna Ana, vă rog. Da, mersi pentru introducere, domnul Furdui. Eu doar pe scurt presupun că toți dintre dumneavoastră cunoașteți contextul la instruirea pe care ne-a fost nouă sau sesiunea asta de informare, haideți să spunem așa, că totuși nu avem așa de mult timp la dispoziție. Ea e legată de apelul de propuneri de proiecte care a fost lansat pe data de 22 pentru a selecta proiecte pe dezvoltarea locală. Dumneavoastră cunoașteți că și cei mai mulți dintre ați participat, de fapt, la consultările publice care au avut loc, referitoare la acel regulament de finanțare a proiectelor din nou Fond de Dezvoltare Regională și Locală. Și iată, ele vizează acel program de dezvoltare locală, unde puteți aplica cu proiecte pentru localitățile voastre, să este un apel eligibil pentru primării și aici puteți veni cu proiecte destinate dezvoltării localității. Noi am încercat să integrăm, vă ziceam că de ce am făcut acele consultări, am încercat să integrăm cât mai multe dintre aspectele care ne le-ați sesizat că sunt importante sau că sunt sensibile sau influențează implementarea. Ce vreau să punctez aici, că totuși sunt unele momente cheie care am mers noi la întâmpinare și le-am promovat ca și minister și ați văzut pentru anul 2022 proiectele care le depuneți aici, în primul rând, nu necesită cofinanțare. Voi nu aveți partea voastră de contribuții, proiectele investiționale sunt finanțate în totalitate. Și a doilea aspect important este că aceste proiecte urmează să fie direct implementate de către autoritățile publice locale. Din acest motiv, noi sperăm că conștientizați și nivelul de responsabilitate la care noi apelăm la voi, pentru că vă revine o sarcină destul de importantă, adică practic din momentul semnării contractului de finanțare vă sunt deburșate mijloacele pentru a implementa direct și a administra aceste resurse bănești și a obține acele rezultate care voi vi le asumați. Totodată trebuie să ne asigurăm că ele coincid cu ceea ce voi includeți în propunerile voastre de proiect. Noi am publicat pe site-ul ăsta oficial, pentru că ați văzut, atunci când a fost anunțat pe data de 21, noi, prin toate mijloacele de informare ale Ministerului, ne-am străduit să vă comunicăm tot ceea ce ține de program. Și mai iau încă loc un set de instruiri, pentru că găsiți în primul rând cea mai multe informații pe pagina Ministerului și pe pagina aceasta complementară, pur destinată apelului, satuleuropean.gov.md. Și acolo găsiți tot, începând de la regulament, ghid de finanțare, momentele specifice apelului și formularele care trebuie să fie completate. Mai mult decât atât, site-ul face trimitere la site-urile agențiilor de dezvoltare regională. Acest apel este promovat și este, de fapt, depunerea proiectelor ulterioare are loc la agențiile de dezvoltare regională. Noi avem acum prezent 4 agenții, Nord, Centru, Sud și UTA-Găgăuzia. Acum dumneavoastră puteți depune cererile de finanțare la regiunea la care depindeți sau de care țineți dumneavoastră. Partea specifică este doar pentru cei din municipiul Chișinău, pentru care încă nu este instituționalizată ADR-ul Chișinău, cererile se depun la ADR Centru, Ialoveni. Totodată, având în vedere că agențiile de dezvoltare regională sunt instituțiile responsabile locale, sunt organizate un set de instruiri și informări în teritoriu. Și probabil cei mai mulți dintre dumneavoastră deja ați participat la ele. Și vă rugăm să vă uitați pe site-ul agențiilor și acolo o să vedeți data când mai au loc instruiri, plus
formatul instruirilor, o parte sunt online, o parte sunt fizic. Noi vă încurajăm să participați la ele, pentru că acolo puteți avea acces la informații specifice, plus la aceasta reprezentanții agențiilor de dezvoltare regională au o vastă experiență în a implementa proiecte și în a administra resursele Fondului de Dezvoltare Regională. De aceea ei vă pot ghida anume pe cele întrebări tehnice care ne le adresați nouă uneori. Ei cunosc foarte bine aceste momente și pot să vă ofere o ghidare în ceea ce privește atât procedura de aplicare, completarea acestor formulare și așa mai departe. Eu ce o să încerc să fac, o să mă refer pe scurt la ceea ce presupune acest ghid de aplicare și apelul, ca să avem o claritate referitoare la procesul de aplicare și ce puteți dumneavoastră propune spre finanțare din acest fond, din acest program. Ca și obiective generale, scopul programului de dezvoltare locală vizează consolidarea coeziunii sociale și economice la nivel local sau dezvoltarea durabilă a localităților, creșterea accesului a populației localităților la infrastructură socială, asigurarea accesului cetățenilor la servicii publice de calitate și mai este încă un aspect important care se regăsește în una din măsurile de finanțare și aceasta vizează creșterea gradului de valorificare oportunităților de atragerea investițiilor străine. Și ce găsiți aici? Aici e acea măsură prin care voi puteți accesa resurse ca și cofinanțare la alte proiecte la care aplicați din surse externe. Domeniile de intervenție sunt aceleași care se regăsesc în legea privind instituirea Fondului Național de Dezvoltare Regională și regulament și în mare parte ține de infrastructură, îmbunătățirea infrastructurii tehnico-edilitare locale, construcție și renovarea infrastructurii sociale, dar și cofinanțarea acestor proiecte implementate din sursele de asistență externă. Totodată, dacă ne uităm detaliat la domeniile de intervenție, veți vedea, programul conține două domenii mari de intervenție. Primul se referă la îmbunătățirea infrastructurii tehnico-edilitare locală și aici avem patru măsuri de intervenție. Imediat. Așa. Trei măsuri de intervenție, patru sunt la a doua. Măsura de intervenție 1.1 vizează construcție, extindere, reabilitare, modernizarea sistemelor de alimentare cu apă, de epurare a apei și de canalizare, destinate obiectivelor publice de interes local. Vă ziceam că această măsură preponderent vizează și, de fapt, preia finanțarea proiectelor privind aprovizionarea cu servicii de apă și sanitate. Și asta este o oportunitate ca dumneavoastră să aplicați cu acele proiecte care n-au putut fi finalizate din fondul ecologic, și ele pot fi finanțate ca și continuitate din acest fond. Și aici, din start, fac o claritate referitor la proiectele care pot fi aplicate. Noi am zis că din fondul ecologic, dumneavoastră cunoașteți situația, cei mai mult ați avut sau aveți depuse unele proiecte, însă contractele voastre de finanțare nu acoperă toată suma. Angajamentul este că pentru suma care este restantă, în afară de ceea ce voi aveți contractat deja de la Fondul Ecologic, voi puteți depune ca continuare la această măsură 1.1. Însă sunt unele momente tehnice pe care trebuie să le asigurați ca să înțelegem și noi ce s-a realizat până acum și ce a fost finanțat, ce nu a fost încă finanțat, poate fi depus aici spre finanțare. Și la ce ne referim aici? Aici ne referim la construcția sistemelor interne de aprovizionare cu apă, construcția de stații de tratare, construcția altor componente ale sistemelor de aprovizionare cu apă la nivel local, construcția sistemelor interne de canalizare și construcția stațiilor de epurare. Pentru această măsură de finanțare aveți un plafon maxim de 10 milioane de lei, care poate fi accesat, adică puteți depune cu proiecte de până la 10 milioane de lei. În eventualitatea în care costul depășește 10 milioane, automat această parte nu poate fi acoperită din fond. Deci dacă veniți cu proiecte mai mari, vedeți că acolo mai este și un plafon de maximum 15%, restul trebuie să-și asume aplicantul. Etapa de implementare sau termenul de realizare acestor proiecte este maximum un an, însă am zis, având în vedere că anul 2022 este un an pilot,
Noi o să vedem cum o să meargă, adică acest apel, cum o să meargă implementarea și în eventualitatea în care o să apară necesitatea extinderii termenului, regulamentul ne permite ca să facem unele extinderi pe anumite tipuri de proiecte. Măsura 1.2 se referă la instalarea iluminatului public. Și ce puteți depune dumneavoastră aici? Aici pot fi depuse proiectele care vizează construcția rețelelor de iluminat stradal, dar și proiecte care vizează procurarea separată și instalarea corpurilor de iluminat, în cazul în care deja vă aveți rețelele construite. Aici aveți o sumă mai mică, până la 3 milioane de lei, aceeași durată de implementare a proiectului ca și înainte. Și a treia măsură care o puteți accesa aici, de altă dată, nu se referă la partea de construcție a infrastructurii, dar se referă la accesarea resurselor pentru elaborarea planurilor urbanistice generale. Vă rugăm să fiți atenți la faptul că măsura 1.3 este diferită de celelalte măsuri, respectiv formularul care trebuie completat pentru măsura respectivă și procedura de atribuire a contractului sau procesul de selectare a proiectelor este separat. Eu mă voi referi un pic la ea un pic mai târziu. Valoarea finanțării care poate fi accesată prin măsura 1.3 este de 1 milion de lei, ca și perioada de implementare, iarăși avem aceleași 12 luni. A doilea domeniu de intervenție vizează construcție și renovare la infrastructura socială de astă dată. Și aici avem 4 măsuri de finanțare. Prima se referă la construcție, renovare, reabilitare la clădirile publice, inclusiv prin măsuri de eficiență energetică, și poate include construcție, reconstrucția instituțiilor educaționale, dotarea acestora cu echipamente, utilaje și mobilier. Și aici poate fi vorba de cantine sau anumite blocuri ale instituțiilor educaționale. Construcție, reconstrucția a clădirilor administrative sau construcție și reconstrucția clădirilor instituțiilor de sănătate. Valoarea investițiilor pe astfel de tipuri de proiecte, maximum este de 10 milioane de lei. Perioada de implementare, pe toate, de fapt, măsurile de finanțare, veți vedea că ține tot de 12 luni. Măsura 2.2 se referă la instalarea sistemelor de producere și furnizarea energiei folosind resurse regenerabile. Ce vreau să menționez, la măsura 2.1, proiectele pot include partea de eficiență energetică și noi o încurajăm, însă asta nu înseamnă, nu vă limitează. Dumneavoastră puteți veni și cu proiecte de construcție, reconstrucție, care nu neapărat au componenta de eficiență energetică, în dependență de necesitățile și documentația de care dispuneți dumneavoastră. Măsura 2.2, ce puteți depune aici? Tipul de proiecte, ca și exemple, este echiparea clădirilor administrative de învățământ și sănătate cu sisteme fotovoltaice, sau construcția centralelor sau parcurilor fotovoltaice, construcția centralelor electrice, solare sau eoliene. Astea sunt exemple de proiecte pe care le puteți accesa la această măsură 2.2. Sau centrale electrice în cogenerare pe biogaz. Aici aveți un plafon de finanțare de 5 milioane de lei și astfel de tipuri de proiecte noi încercăm să le promovăm și tare am vrea să avem aplicanți la măsura aceasta, pentru că ulterior și încă mai sunt alte proiecte de asistență externă care sunt interesate să sprijină acest domeniu al eficienței energetice și vom încerca să găsim o continuitate la proiectele respective. Tot la domeniul 2 de intervenție mai avem și măsura 2.3 care vizează construcții, reconstrucția edificiilor sportive. Inclusiv aici puteți avea edificii destinate dezvoltării serviciilor sociale pentru populația din grupurile social vulnerabile. Dar poate viza și infrastructura medicală. Și ca proiecte concrete sau exemple de proiecte care puteți să le aplicați, sunt construcții, reconstrucții la edificiile sportive, inclusiv terenuri de sport, terenuri de joacă pentru copii. Astea, tipurile astea de măsuri sau de proiecte, știm că parcursul consultărilor au fost solicitate de foarte multe dintre administrațiile publice locale, iar după ele puteți să veniți la finanțare aici, la această măsură. Înființarea și amenajarea zonelor de agrement, construcție, reconstrucție, clădiri destinate centrelor de îngrijire pentru persoanele cu necesități speciale. Aici este un moment care vreau să vă atrag atenția. Noi, în eventualitatea în care aveți astfel de centre,
Deja ele sunt, haideți, punctăm, este destul de important ca să înțelegem și noi și dumneavoastră sustenabilitatea proiectelor date. Pentru că atunci când aveți nevoie doar de reconstrucție sau echipare este un aspect, dacă voi vreți să le instituționalizați sau să creați astfel de centre la nivel local, vrem și noi și voi să vă asigurați că puteți ulterior să le mențineți și sunt mijloace bănești ulterioare care pot fi direcționate pentru a asigura continuitatea serviciilor date. Deci este important ca să nu doar să le avem, să le creăm, ele trebuie să poată funcționa la nivel local. Aici tot mai sunt alte tipuri de construcții sau alte tipuri de instituții sociale și le aveți menționate, pot fi centre de îngrijire, azile sau centre de plasament, dar și clădiri destinate prestării serviciilor medicale. Plafonul de finanțare iarăși este 10 milioane de lei pentru astfel de tipuri de proiecte de infrastructură și durata totală a implementării iarăși este de 12 luni. Și a patra măsură de intervenție care a fost introdusă vizează restaurare, reabilitare, reconstruire, conservarea monumentelor, structurilor istorice specifice pentru arhitectura rurală tradițională într-o anumită zonă. Noastră știți că noi avem și anumite proiecte pe dezvoltare turistică sau pe turism finanțate pe proiectul de dezvoltare locală, pardon, dezvoltare regională. Acum aici măsura aceasta vizează acele edificii care sunt de importanță locală sau care sunt la nivel local și care dumneavoastră vreți să le promovați sau vreți să le dezvoltați ulterior. Și aici pot fi proiecte care vizează construcție, reconstrucție și dotarea instituțiilor culturale. Poate fi vorba de instituții, case de cultură, muzee sau alte tipuri de instituții care le aveți în localitate, dar pot fi și proiecte care vizează dotarea acestora, nu neapărat construcție, reconstrucție, și poate fi vorba dotarea caselor de cultură, cercurilor de ocupare în domeniul culturii, promovarea patrimoniului cultural pentru copii, tineri și adulți. Și aici, vorbind de dotare, ne referim la echipamente, utilaje, mobilier. Toate aceste tipuri de investiții sunt eligibile pe măsura 2.4. Tot aici vedeți că la această măsură, dacă tot vorbim de structuri istorice specifice pentru zonele rurale, aveți construcție, reconstrucție obiectelor individuale sau ansambluri de arhitectură rurală. Eu nu o să intru foarte în detaliu, probabil dumneavoastră le-ați studiat pe ele și ce este important să punctăm aici, că mai sunt și unele elemente sau unele tipuri de structuri cu care puteți aplica la finanțare, ce vizează acele monumente de for public cu accent pe dezvoltarea turismului rural. Și vă ziceam că ele le puteți aplica ca și complementare la proiectele care noi le finanțăm pe dezvoltarea regională, pentru a promova turismul la nivel local, dacă dumneavoastră aveți astfel de tipuri de elemente pe care vreți să le scoateți în evidență. Valoarea proiectelor care pot fi depuse la această măsură de finanțare este 5 milioane de lei și perioada de implementare este 12 luni. Ce aș vrea să atrag atenție, acestea 12 luni, pentru că am mai primit această întrebare, ele demarează de momentul semnării contractului. Deci asta efectiv înseamnă perioada de implementare a proiectului. Criteriile generale de eligibilitate și neeligibilitate. Am văzut care sunt domeniile de finanțare, cu ce tipuri de proiecte puteți aplica. Ați văzut și tipurile de costuri sau tipurile de investiții care pot fi accesate la aceste tipuri de proiecte. Ziceam în primul rând că apelul dat este destinat apelei de nivel 1. Primăriile nemijlocit sunt cele care pot beneficia de acest apel. Cine nu poate beneficia de apelul respectiv sau care sunt restricțiile care sunt impuse? Am zis că una dintre criteriile de bază ține de partea de sustenabilitate. Și primul criteriu se referă la acele primării care au deja semnat un contract. De fapt, asta este a doua. Partea de sustenabilitate ne refeream că se referă la acei beneficiari sau aplicanți care n-au putut asigura durabilitatea proiectelor care au fost anterior finanțate de Fondul Național de Dezvoltare Regională. Sau alte proiecte de finanțare externă. Deci, efectiv, dacă dumneavoastră ați avut un proiect finanțat din PNDR
și nu ați asigurat durabilitatea lui. El fiind a fost finalizat, fiind nu l-ați cofinanțat până la urmă, sau el nu este funcțional. Cei mai mulți dintre dumneavoastră care vă aflați în situațiile date, ați primit tot felul de sesizări de la noi și de la ADR, probabil cunoașteți situația. Noi am zis că o să deschidem aplicarea pentru aceste entități în apelurile date, doar dacă prezentați dovadă că ați exclus sau ați remediat aceste carențe. În caz contrar, dacă dumneavoastră vă regăsiți pe acea listă a apeliurilor care nu a asigurat durabilitatea proiectelor, din păcate nu sunteți eligibili la apelul respectiv. Totodată, nu este eligibil acel apelier care are deja un contract de finanțare în derulare. Având în vedere că apelul dat este prima dată lansat, dumneavoastră anul acesta nu se aplică deja criteriul respectiv. El va fi efectiv din anul următor, în care, de exemplu, vom lansa un alt apel și dacă dumneavoastră n-ați finalizat un anumit proiect sau el din anumite motive se află încă în implementare, atunci nu poate fi semnat sau nu poate fi considerat eligibil la aplicantul respectiv. Nu sunt eligibili totodată entitățile a cărui conducător este subiectul unui litigiu, atenție, aflat spre examinare în instanțe judecătărești, ce ține de obiectul investiției. Dacă efectiv proiectul vizează un anumit obiect investițional și referitor la acesta este în desfășurare un anumit sau este pe rolul un anumit proces, atunci aplicantul nu este eligibil. Sau entitățile a cărui conducător are antecedenți penali. Noi am primit câteva întrebări referitoare la subiectul dat, ce considerăm noi antecedenți penali sau cum acest aspect va fi verificat. Noi vom publica o listă sau ziceam că o să publicăm acele întrebări și răspunsuri online pe site și iată anume și aspectul dat se regăsește acolo, ca să nu fie interpretări sau să nu considerați dumneavoastră automat dacă au fost careva cauze sau situații, să nu vă excludeți automat, noi o să publicăm răspunsul și la întrebarea dată sau clarificare, mai bine zis. La nivel de costuri, ce cheltuieli sunt eligibile sau în ce scop puteți utiliza banii din fond? Ziceam că ca și costuri directe eligibile în cadrul proiectelor finanțate din fond, se găsesc cheltuieli pentru executarea lucrărilor de construcții în conformitate cu documentația tehnică de proiect. Totodată, sunt eligibile costurile de supraveghere tehnică a lucrărilor. Aici mai aveți și achiziționarea de bunuri și servicii și ați văzut ce tipuri de bunuri și la ce măsuri ele sunt eligibile. Și servicii de asistență tehnică, atenție, pentru dezvoltarea capacităților de operatorilor, prestatorilor de servicii publice. Deci nu pentru crearea, dar pentru dezvoltarea capacităților acestora. Totodată, costuri pentru achiziționarea de echipament nou, conform bugetului proiectului pe categorii de costuri. Și ați văzut modul de detaliere în formularul cererii de finanțare, cu condiția ca acestea să corespundă prețurilor pieței. Și totodată sunt eligibile și costurile de elaborare a planurilor urbanistice generale. Pe de altă parte, neeligibile în cadrul apelului sunt considerate costurile pentru crearea serviciilor publice de gospodărie comunală. Ați văzut că pentru dezvoltare și capacitarea acestora puteți să utiliza, dar pentru a crea anumite tipuri de servicii, din păcate, în cadrul acestui apel, în eventualitatea în care este necesar, această cheltuială ar trebui să asigurați dumneavoastră din alte mijloace bănești. Sponsorizări individuale, datorii sau rezerve pentru pierderi, burse de studii și sau cursuri de specializare individuale, orice acțiune de natură comercială generatoare de profit, cumpărarea de terenuri sau clădiri, credite părților terțe, amenzi și penalități, sau un moment important la care vă rugăm să țineți cont, pentru că sunt proiecte pentru care voi aplicați ca și continuitate. Țineți cont de faptul că nu sunt eligibile costurile realizate anterior de a fi semnat contractul. Deci voi puteți utiliza banii doar pentru lucrări care urmează să le desfășurați, inclusiv costurile legate de pregătirea contractului proiectului.
Nu sunt eligibile costurile pentru angajarea personalului responsabil de asigurare implementării proiectului din partea beneficiarului și costurile pentru procurarea inventarului de uz gospodăresc sau cheltuieli operaționale ale beneficiarilor. Astea sunt pe larg în cazul în care voi aveți careva întrebări la tipurile de costuri, puteți să le adresați sau ni le sesizați. Totodată, este important să semnalăm costurile de implementare a proiectelor sunt aprobate pentru implementarea integrală a proiectului, fiind considerate 100% din valoarea totală a cheltuielilor eligibile. Se acceptă. Ați văzut că nu este un criteriu de evaluare cofinanțarea proiectului. Dacă vă uitați în grila de evaluare, nu veți găsi niciun criteriu sau niciun aspect de evaluare care să dea punctaj pe partea de cofinanțare. Noi însă, având în vedere solicitările multiple care au venit de la multe ateliuri, am zis că vom considera sau acceptăm cofinanțarea benevolă în cadrul proiectului. Însă, ea ar trebui să nu fie mai mult de 15% din suma solicitată din fond. Eventual, aceasta ar însemna că dacă aveți un plafon sau dacă este un proiect mai mare, ar trebui cumva să vedem dacă pot fi partajate sau care este necesitatea unei astfel de cofinanțări, ca să înțelegem și noi cât la sută, cât aceasta reprezintă și cât de amplu este proiectul și dacă el se încadrează în termenii programului. Foarte pe scurt, referitor la etapele lansării concursului, dumneavoastră cunoașteți, el a fost lansat pe data de 21, anunțat pe data de 21, dar din data de 22 este efectiv. Din data de 22 pot fi, este etapa de depunere a cererilor de finanțare până pe data de 20 aprilie. Din 21 aprilie până la 13 mai va avea loc evaluarea administrativă a cererilor de finanțare, ce are loc la această etapă. Evaluarea corectitudinii din cererii. Ați văzut că la finele formularelor de aplicare este un formular în care aveți depus efectiv o bifă pe documentele care dumneavoastră le furnizați. Asta este prima etapă de evaluare administrativă și ați văzut că acolo sunt două colonițe. Prima coloniță completați dumneavoastră ca aplicant, cea de două colonițe este completată de către Comisia Administrativă, de evaluare administrativă. Și ea vizează niște criterii de bază generale privind modul în care a fost depus acest dosar și privind criteriile generale de eligibilitate. Totodată, la această etapă de evaluare administrativă, sunt efectuate vizite în teren. Aceste vizite în teren presupun validarea informațiilor din cererile de aplicare. Aceste vizite în teren vor fi efectuate cu suportul agențiilor de dezvoltare regională și ele vor fi desfășurate până în perioada de 13 mai. Ulterior, evaluării administrative, în eventualitatea în care dumneavoastră îndepliniți toate criteriile administrative, cererea dumneavoastră, formularul de aplicare, este supus evaluării tehnice. Și această evaluare tehnică se finisează, are loc la prima etapă. Dacă fiecărui proiect este atribuit un punctaj, proiectele sunt departajate în funcție de punctajul pe care îl acumulează, cererile sunt evaluate de către Comisia de Evaluare. Ați văzut în regulament cine care este componența acestei comisii. Inclusiv acolo sunt reprezentanți din partea, sau ne-am asigurat că sunt reprezentanți autoritățile publice locale. Proiectele care sunt sau au cel mai mare punctaj vor fi incluse ulterior într-un document unic de program pe dezvoltare locală, similar cu documentul unic de program pe dezvoltare regională. Iar documentul unic de program este avizat de către Consiliul Național de Dezvoltare Regională și Locală. Iar ulterior, acest document unic de program este aprobat pe hotărâri de guvern. Ceea ce prezintă o certitudine a alocării finanțării, de fapt, pe proiectele respective. Cum se depun cererile de finanțare? Foarte pe scurt. Marea noastră rugăminte ei să utilizați aceste formulare care le punem noi la dispoziție. Asta este și un criteriu administrativ de evaluare. Am zis în urma consultărilor că vom accepta cereri în română și în limba rusă, cu condiția ca agențiile de dezvoltare regionale să faciliteze
procesul de traducere a acestor cereri. Totodată, cererile vă rugăm să fie completate nu manual, dar să fie completate electronic. Cele completate manual vor fi respinse. Aplicanții pot depune un singur proiect per domeniu de intervenție. Și totodată mai este un aspect, în cazul în care informațiile care le-ați inclus dumneavoastră nu sunt suficient de clare pentru Comisia de Evaluare, noi ne-am rezervat dreptul de a solicita informații suplimentare. Și aveți un termen de 3 zile în care puteți furniza aceste tipuri de informații. Ce conține dosarul de aplicare? Ați văzut că pentru diferite tipuri de măsuri sau sunt unele măsuri care au un proces diferit de aplicare. Dosarul de bază conține formularul cererii de finanțare și vă ziceam că pentru, în cazul în care aplicați la finanțare pentru planurile urbanistice generale, aveți un alt formular. Dar, de regulă, aveți formularul 1 pentru restul măsurilor, care este formularul de bază sau cererea de bază de finanțare. Pentru planurile urbanistice generale folosiți formularul 2, dar atenție, acolo este și altă procedură de aplicare. Totodată, la formularul 1 se atașează bugetul proiectului, care este formularul 3, declarația aplicantului, formularul 4, declarațiile de parteneriat sunt obligatorii în cazul în care este această situație aplicabilă, doar dacă aveți parteneri. Tabelul de verificare este obligatorie pentru toate dosarele, asta este formularul 6, pardon, și documentația de suport care depinde de fiecare tip de proiect în parte. Aici aveți o specificare a tipului documentației de suport care trebuie furnizat. Eu nu știu dacă este necesar să mă opresc fiecare din parte. Eu sper că dumneavoastră ați analizat-o și eventual dacă este necesar noi putem să o discutăm. Anumite tipuri de documente care trebuie furnizate. Vă ziceam doar că ele depind de tipul proiectului și tipul măsurii la care dumneavoastră puteți aplica. Dosarele se prezintă în două exemplare, în format tipărit, la agențiile de dezvoltare regională până pe data de 20 aprilie, cum ziceam. Fiecare aplicant prezintă la agenția de care el ține. Cei din municipiul Chișinău, bineînțeles, cum am menționat, prezintă la ABR Centru. Ok. Haideți să vedem dacă este necesar să mergem un pic. Eu voi prezenta doar foarte scurt, trec prin formularele de aplicare, pentru că am făcut trimitere la acestea. Cererile de finanțare, deci formularul de aplicare pentru cererea de finanțare, formularul 1, care se aplică la măsura 1.1, 1.2, 2.1, 2.2, 2.3 și 2.4, astea sunt toate de măsurile în afară de planurile urbanistice generale. Vedeți că aveți un formular care am încercat să-l simplificăm pe cât de tare se poate. Totuși, noi am insistat ca să păstrăm anumite elemente care vor permite și vouă ulterior să monitorizați sau să administrați proiectul dat după cum se cuvine. Și aici sunt cele care țin de partea de monitorizare, riscuri, buget sau partea de sustenabilitate a proiectului la care ținem noi foarte mult. Și aici vedeți că formularul are o parte de date generale, formularul 1. Astea sunt informațiile generale despre aplicant. Aveți o parte a formularului care conține sumarul proiectului. În partea de sumară a proiectului sunt, de fapt, reintroduse sau incluse acele informații care se mai regăsesc ulterior la alte capitole. Aici ar trebui să le includeți într-o formă succintă. Și aveți ceea ce ține de obiectivele proiectului, obiectivul general și obiectivele specifice, sau ceea ce vizați dumneavoastră ca proiect să atingeți, ce vreți să realizați și ce problemă soluționați voi la nivel local. Asta includeți aici. Grupul și grupurile sau grupurile ținte pe care le vizează proiectul dumneavoastră și a cei care vor fi direct implicați în implementarea proiectului dat. Tot aici aveți beneficiarii finali, adică cei care de pe urma implementării proiectului vor avea nevijlocit de câștigat sau cei asupra cărora va avea un impact direct proiectul dumneavoastră. Rezultatele proiectului sunt acele rezultate pe care noi le obținem pe termen mediu sau ceea ce direct ne arată ce am atins noi prin proiectul nostru. Produsele proiectului sunt rezultatele imediate sau ceea ce noi obținem în urma realizării acțiunilor proiectului. Tot aici aveți pe scurt
acțiunile de bază sau activitățile principale a proiectului, localizarea proiectului, bineînțeles, durata de implementare, bugetul proiectului, inclusiv suma solicitată din fond, în cazul în care dumneavoastră totuși vreți să includeți o parte din cofinanțare, contribuția aplicantului, dacă este cazul, și unitatea de implementare. Unitatea de implementare, având în vedere că aceste proiecte sunt administrate direct de către autoritățile publice locale, noi vrem să vedem care este echipa aceea care va fi implicată în implementare. Și aici vrem să vedem fiecare membru a echipei, cine și de ce este responsabil, și ați văzut că vă rugăm să anexați CV-urile persoanelor implicate în proiect. Asta e important și noi, pentru noi, ca să cunoaștem, pentru că ne putem da seama ce experiență ați avut, ce proiecte ați administrat anterior și dacă este fezabil, dacă puteți administra sau este capacitate de a administra proiectul dat. Ulterior, partea a treia din proiect vizează descrierea deja a proiectului și aici aveți elemente de relevanță și impact. Veți vedea că aici trebuie să descrieți care, iarăși vă ziceam, că se respectă, aici trebuie să detaliați ceea ce ține de beneficiarii proiectului. Și aici încercați să adunați acele date administrative care voi le aveți la nivel de localitate. Cu siguranță le aveți disponibile și le puteți colecta de la instituțiile publice din teritoriu. Încercați să separați datele respective pe anumite categorii. Bărbați, femei, copii sau categorii sociale care sunt relevante proiectului vostru. Eu aici ar trebui să vedem cine efectiv beneficiază. Tot aici ar trebui să faceți legătura cu criteriile din ghidul de aplicare și acolo aveți domeniile de intervenție specifice și să arătați modul în care proiectul pe care voi îl aplicați este și este compatibil și se pliază perfect pe acea măsură de intervenție. Ce mai trebuie să descrieți la capitolul 3.1? Aveți legătura cu strategiile de dezvoltare la nivel local, raional, regional sau național. Ideal ar fi să faceți legătura cu toate aceste tipuri de documente. Și mai jos aveți un tabel în care trebuie să includeți documentul, de exemplu, dacă este strategia locală de dezvoltare socioeconomică și modul de relaționare. Ce includeți acolo? Faceți trimitere că, de exemplu, proiectul care voi îl depuneți, fie se regăsește în planul de acțiune a strategiei voastre locale, fie se plează pe unul dintre obiectivele pe care voi le-ați asumat ca localitate să le îndepliniți pe termen mediu. Totodată aici faceți trimitere la alte documente strategice, cum ar fi strategii sectoriale, dacă vizează domeniul apă și sanitate sau eficiență energetică, sau strategiile raionului, sau programele operaționale regionale, sau strategia națională de dezvoltare regională. Toate aceste documente sunt disponibile în format online, adică voi le găsiți liber ca și surse să le accesați online. Faceți trimitere doar la obiectivele specifice și la ceea ce direct este relevant pentru proiectul sau unde se încadrează și la ce contribuie, la care dintre documentele și prioritățile date contribuie proiectul pe care voi îl implementați. Și aici mai este încă un element specific la capitolul 3.1, în care vă rugăm să menționați dacă proiectul vostru este o continuitate a unui proiect finanțat anterior din Fondul Ecologic, Fondul pentru Eficiență Energetică sau Fondul de Dezvoltare a Agriculturii și Mediului Rural. Și aici vă rugăm să descriți contextul, pentru că ziceam noi că această inițiativă nu vizează excluderea altor proiecte sau noi, din contra, vrem să ne asigurăm că putem duce la o finalitate unele proiecte bune care au fost lansate, dar pentru care voi n-ați avut mijloacele necesare ca să le duceți la finalitate. Și modul în care proiectele date vor contribui sau proiectul vostru va contribui la atingerea scopului general al proiectului propus prefinanțare, ca să vedem și noi legătura și etapa la care a ajuns proiectul respectiv. Tot la capitolul dat, vă rugăm să semnalați care sunt proiectele direct vizate, direct vizate de către proiectul vostru. Deci orice proiect, când scriem orice cerere de finanțare, de la ce pornim? Noi avem un ghid de finanțare, dar noi de fapt pornim de la necesitatea de a soluționa o problemă a comunității.
Iar această problemă a comunității ar trebui să o descrieți la acest capitol. Făcând trimitere la situația care este de fapt și impactul care îl are problema dată asupra dezvoltării localității dumneavoastră, folosind cât mai mult de informația legată de numărul de beneficiari sau numărul de locuitori afectați de problema respectivă. Dacă dumneavoastră ați participat, de fapt, dacă voi aveți corect formulată problema și ați participat anterior la alte parte module descrierea proiectelor, știți că fiind formulată problema, puteți foarte ușor să faceți trimitere la obiective, rezultate, produse și activități. Noi vrem să vedem cum dumneavoastră înțelegeți această logică și ceea ce includeți în cererea de finanțare ar trebui să respecte logica intervenției. Ați văzut că în cererea de finanțare nu se regăsesc formulare complexe, cum ar fi matricea cadru logic. Totodată, noi am vrea să vedem că dumneavoastră aveți o înțelegere clară și că activitățile care le propuneți în proiect, ele au o urmăresc oarecare logică. Noi realizăm o serie de activități, imediat după ce finisarea activităților, obținem anumite produse. Produsele date care le obținem, kilometri de drum, numărul de mobilier, stradarul procurat și așa mai departe, ne ajută să atingem unele rezultate pe termen mediu. Și acele rezultate pe termen mediu contribuie la sau reprezintă realizarea obiectivelor pe care noi le-am propus. Iată, asta este logica pe care noi vrem să vedem și această cursivitate trebuie să regăsească în cererea de finanțare de care voi o depuneți. Respectiv, problema de la care voi o formulați, activitățile pe care le formulați trebuie să fie în scopul de a remedia această problemă inclusă la capitolul respectiv. În continuitate, dacă ați avut formulată problema, mai departe vedeți că aveți o descriere a activităților. E acolo, la descrierea activităților, în primul rând, ar trebui să faceți o trimitere la ordine, să descrieți acțiunile proiectului în ordine cronologică și ulterior, dacă le aveți descris în ordine cronologică, veți vedea că puteți completa foarte ușor mai departe și formularul care urmează. Odată ce ați descris activitățile proiectului, de fapt, ce aș vrea să menționez aici, țineți cont de faptul că ăsta este un proiect care este în totalitate administrat de către dumneavoastră. Deci, nu omiteți elemente importante ale proiectului, cum ar fi partea de monitorizare, partea de comunicare, partea de achiziții sau partea efectiv de supervizare a lucrărilor de construcții. Toate acestea trebuie să le semnalați dumneavoastră aici. În eventualitatea în care n-ați avut o astfel de experiență, încercați să vă documentați ca noi să vedem că voi semnalați, voi conștientizați toate elementele necesare implementării unui astfel de proiect. Mai țineți cont de faptul că, deși implementarea este directă a proiectului, adică dumneavoastră îl administrați direct, sunt unele elemente care necesită avizarea din partea entității care vă oferă finanțare. Și acolo în regulament aveți expres scrise. Unele etape până la etapa de achiziție, documentația, trebuie să fie avizată de către această agenție națională care urmează să fie instituționalizată. Deci dumneavoastră ar trebui astfel de elemente în cadrul activităților să le includeți ca să arătați că dumneavoastră înțelegeți procedura respectivă. Ce e important aici să semnalați sau să includeți? Tot la capitolul unde este necesară descrierea activităților. Aici vă rugăm să menționați, pe lângă activitățile de bază, acele activități care deja au fost realizate pentru implementarea proiectului, faptul că aveți avizele deja pregătite sau că aveți autorizațiile și alte tipuri de elemente necesare deja derulării proiectului respectiv și gradul lui de pregătire. Și mai este un aspect esențial aici, care decurge din natura tehnică a proiectului și vă, tot în cadrul consultărilor, vă rugasem să fiți foarte atent la soluția tehnică pe care o propuneți. Și iată la capitolul respectiv, de la capitolul 3.2, aveți ultimul punct, care vizează descrierea soluției tehnice propuse pentru a soluționa problema. Deci dumneavoastră la un capitol mai sus ați descris care este problema sau problemele adresate. Ulterior,
vă rugăm să ne spuneți ce soluții tehnică voi aveți și ce soluții tehnică voi propuneți în cadrul proiectului respectiv. Și aici o să fie evaluat modul în care soluția care voi ați găsit-o este fezabilă. Din punct de vedere economic este cea mai eficientă, din punct de vedere a implementării este realizabilă și ea este sustenabilă. Vă ziceam că dacă ați desfășurat la etapa anterioară activitățile, le-ați descris consecutiv, aici mai este pur și simplu graficul Gantt, care este un formular foarte simplist, efectiv trebuie să includeți fiecare activitate în parte și să o plasați consecutiv în acest calendar ca să fie clar care activitate după care urmează, plus aici vedeți că aveți responsabilul de implementare. Și aici ar trebui să scrieți care activități ține mijlocit de fiecare responsabil din echipa care dumneavoastră ați creat-o sau o aveți sau o creați la nivel local, sau dacă ține de anumite lucrări pe care le desfășoară, de exemplu, antreprenorul care îl veți selecta ulterior. Și ăsta este planul de acțiune a proiectului vostru. Atenție când îl elaborați, estimați realist termenii, pentru că asta, de fapt, este ulterior ghidul pe care voi sau de el o să ne ținem și noi și voi când implementați proiectul dat. Noi evaluăm în baza lui și ne uităm la progresul care l-ați atins. Voi trebuie să-l aplicați și să vedeți dacă într-adevăr vă încadrați în termenii propuși. Și un capitol care este la fel de important, el nu este atât de... Dacă dumneavoastră vă uitați acest formular de aplicare, el are toate elementele de bază, dar, pe de altă parte, noi nu vă rugăm să dați informații narrativă foarte extinsă. Ați văzut, de asta și v-am pus o limită. Nu trebuie să fiți foarte... sau să includeți elemente de... nu știu, să descriți foarte detaliat. E suficient succint la subiect și în termeni cantitativi. Câți beneficiari, cine, ce soluție sau aspecte tehnice concrete. Adică ar trebui să vă încadrați în mod efectiv în paginile în care v-am propus și noi. Și vă ziceam că ce aveți la partea de sumar se regăsește pe tot parcursul proiectului. Aici o ghidare pentru dumneavoastră, că ziceam că este necesar și pentru noi și acest program până la urmă este un angajament comun a nostru împreună cu voi. Adică noi, în urma implementării proiectelor date, vrem să ne asigurăm că vom avea și putem prezenta unele rezultate concrete. Vă ziceam că între activitățile care voi le-ați inclus sau le includeți în proiectul vostru, trebuie să fie clar ce noi obținem pe termen scurt. Și asta sunt produsele care le aveți. Dacă vă uitați în ghidul de finanțare, vouă expres vă sunt incluse anumite tipuri de produse, indicatori de produs, cum ar fi rețele de apeduct în kilometri, atracții turistice amenajate, numărul, efectiv, cantitativ, estimați și includeți, acolo aveți niște exemple, dar dumneavoastră, bineînțeles, le adaptați la proiectul vostru. Dacă vă instituție medicală sau instituție școlară, adaptați-le și selectați acele care sunt relevante. Dar ca și formulare, ele se regăsesc acolo în ghidul de finanțare. Și ăștia îi includeți la indicatorii de produs. Ulterior, aveți aici mai sus în tabel indicatorii de rezultat a proiectului. Și astea sunt acele rezultate care se revăd pe termen mediu, cum ar fi localitățile care vor avea sau localitatea care va avea acces la sistemul de apă și canalizare care este construit, sau numărul de populații deservite, sau numărul de gospodării conectate. Și astea sunt deja indicatorii de rezultat. Ei nu se văd deodată, pentru că dumneavoastră la prima etapă doar construiți apeductul, dar ulterior, pe parcurs, se vor conecta în gospodării. Totodată, tabelul dat, vedeți că el este structurat pe două coloane diferite. Aveți valoarea indicatorului la începutul implementării. La momentul înainte de implementarea proiectului, voi aveți 30 de gospodării conectate. Ulterior implementării proiectului dat, care este valoarea indicatorului? Construiți 10 km de rețea, veți avea 133 de gospodării conectate la apeduct. Adică ca să putem efectiv vedea care este rezultatul produs de către proiectul dumneavoastră. Și aceasta includeți aici efectiv tabelar la compartimentul cu rezultate și produse. Și ultimul aspect cheie pe care l-am impus, care e mai puțin de natură tehnică, dar este important pentru proiect, ține de
partea de sustenabilitate. Și am zis că ăsta este un element la care vă rugăm să atrageți atenție. Și aici vă rugăm să descrieți modalitatea în care vor fi asigurate cu resurse necesare bunei funcționări proiectul respectiv după finalizarea lui. Dacă veți realiza sau veți crea un anumit tip de serviciu. Vrem să vedem cum el va opera ulterior sau care este capacitatea sau de unde vor fi mijloacele pentru mentenanța serviciului dat. Plus, tot aici, este important să menționați ce structuri vor fi sau există sau sunt create pentru a asigura desfășurarea activității după finalizarea proiectului dat. Cine va prelua serviciul dat? Sau cine administrează serviciul dat dacă există deja? Și aici vă ziceam, pentru că mulți dintre dumneavoastră ne tot întrebați la câte proiecte puteți aplica sau câte proiecte puteți implementa. Și noi v-am întrebat tot ca răspuns, dar care noi ar trebui să vedem care este capacitatea de administrare instituțională. Și de aceasta v-am rugat ca să indicați tot la capitolul dat experiența pe care dumneavoastră ați avut-o anterior în implementarea de proiecte. Pot fi proiecte de stens tehnică mici sau proiecte din fonduri naționale. Vrem însă să menționați care este tipul, buget, sursa de finanțare a proiectelor care le-ați administrat, perioada de implementare și ce persoane au fost efectiv implicate. Ca să înțelegem dacă echipa care voi o aveți a mai avut experiența anterioară, ați administrat sume cel puțin comparabile cu cele care le solicitați și dacă tehnic este posibilă administrarea în paralel la două proiecte de această capacitate. Sau, efectiv, ca să înțelegem dacă este o pilotare și pentru voi și dacă înțelegeți ce înseamnă administrativ pentru voi implementarea proiectului respectiv. Și tot aici mai este un punct în care vă rugăm să descrieți cooperările stabilite în vederea implementării proiectului dat. Dacă e după caz, dacă este necesar, fie că este vorba de alte instituții publice sau fie că este vorba de alte autorități publice locale atunci când sunt proiecte care au impact poate regional. Și astea sunt ultimele elemente care sunt legate de partea de administrare, care țin de monitorizare și evaluare. Și aici vă rugăm să fiți atenți. Proiectul nu este monitorizat doar de noi. Voi, la nivel local, trebuie să vă asigurați și voi că includeți componenta de monitorizare. Și asta implică că cineva la nivel local ar trebui să supervizeze lucrările în teritoriu și să asigure că îndeplinește progresul, proiectul și proiectul progresează în perioada respectivă și că vă atingeți rezultatele. Monitorizarea ține de anumite elemente de bază. Este monitorizarea activităților și aici persoana responsabilă trebuie să asigure că se încadrează în planul de implementare. Este monitorizarea banilor care ține de partea financiar-contabilă și aici trebuie să vă asigurați că vă încadrați în buget, valorificați mijloacele bănești și că ele sunt alocate acelor costuri eligibile ale fondului. Și este a treilea aspect a monitorizării care se focusează pe rezultate efectiv. Și asta înseamnă că persoana responsabilă ar trebui să orienteze și că pe parcursul implementării proiectului voi atingeți acele valori ale indicatorilor care le-ați propus. Dacă ați zis că o să aveți atâta indicatori de produs și asta e valoarea pe care voi o țintiți, pe parcursul implementării voi, nu în fiecare lună, dar odată la trimestru ar trebui să semnalați careva progrese în acest sens. Aceste aspecte sau cum se face monitorizarea, fiecare beneficiar are, include activitățile specifice lui. Poate fi vorba de ședințe care le desfășurați, monitorizarea planului sau întâlniri și discuții cu beneficiarii. Vă alegeți mijloacele prin care faceți aceste lucrări. Eu sigur că voi deja, cei care implementați anumite proiecte la nivel local, voi, poate nu formal, dar voi monitorizați, supervizați lucrările date. Noi însă vrem să vedem conștientizați acest aspect și pe parcursul implementării veți atrage atenție la el. Și ce mai este important aici este partea de informare și vizibilitate. Mai ales că vorbim de proiecte locale, mai ales că vorbim despre servicii care sunt create pentru comunitate, noi vrem să vedem ce tipuri de măsuri veți întreprinde pentru a informa și mobiliza comunitatea, ca ei să cunoască în primul rând despre proiect
ca ei să cunoască despre serviciile date, mai ales atunci unde veți crea servicii pe care ulterior cetățeanul trebuie să le conștientizeze, să le achite, să le folosească. Și astea aspectele descrieți aici. Și la partea de comunicare mai este partea de vizibilitate a proiectului. Noi ulterior o să vă comunicăm în urmarea contractării, când deja proiectul este finanțat, sunt anumite reguli, exact ca la orice finanțator, care trebuie să le respectați și dumneavoastră, atâta timp operați cu mijloace din Fondul Național. Sunt anumite reguli care vor fi incluse, în primul rând, în contractul de finanțare și care le sunt comunicate beneficiarilor. Însă dumneavoastră ar trebui să ne includeți ce tip de măsuri sau specificați anumite tipuri de măsuri de comunicare care le puteți realiza la nivel local, tipuri de informări sau alte tipuri de vizibilitate care sunt aplicabile proiectului vostru. Și ultimul capitol la care mă opresc eu este partea de riscuri. Și ăsta tot este un element tehnic care oricum ține de administrarea directă a proiectului și de partea de monitorizare. La partea de riscuri vă rugăm să indicați, în primul rând, ce tipuri de riscuri poate afecta proiectul vostru, mai ales că ne semnalați că s-ar putea să vă încadrați, s-ar putea să nu vă încadrați, că aveți anumite momente sensibile legate de subcontractarea de lucrări. Iar aspectele date ar trebui să regăsească în acest tabel. Noi însă nu le vrem doar indicate, ar trebui să existe careva acțiuni de diminuare pe care noi deja, împreună cu dumneavoastră, să le vedem transpus aici. Dacă, de exemplu, proiectul vostru include lucrări de construcții sensibile, ca să spunem așa, la factorul climateric. Noi, în partea de programare, de ce nu ne trebuie partea asta de evaluare a riscurilor în implementarea de proiecte? Ca să programăm concret și adecvat activitățile în cadrul proiectului. Dacă eu cunosc că există un astfel de risc, atunci eu ar trebui activitățile care țin de partea respectivă să le estimez sau să le adaptez astfel încât să nu mă afecteze riscul dat, dar ar trebui să desfășor lucrările într-o anumită perioadă calendaristică. Sau, dacă sunt anumite riscuri legate de subcontractori, chiar așa ar trebui să găsesc și careva metode care mi-ar permite să reduc riscul dat. Ok, eu sper că pe partea de cereri de finanțare a fost cât de cât clară informația. Aici vă ziceam că cererea dată de finanțare este aplicabilă la toate măsurile în afară de cele ce vizează planul urbanist general. Pentru planul urbanistic aveți o altă cerere de finanțare simplificată, care efectiv se aplică doar la măsura 1.3 și ea vizează iarăși partea asta generală, referitoare la aplicat, și o parte care se referă la conținutul cadru a temei de programare. Asta este un fel de concept anterior elaborării planului de urbanism și amenajarea teritoriului. Asta este formularul 2, atașat la cererea de finanțare. Alte elemente sau alte formulare care trebuie să depus este acel formular al bugetului de proiect. Și aici vă ziceam că este un tip de bugetare pe două categorii. Prima e bugetul proiectului pe activități, ca să înțelegem cum distribuiți bugetul pe acțiunile care le implementați în cadrul proiectului, și alta ține de categorie de costuri, adică divizarea lui după lucrări, servicii, echipament care îl procurați sau alte tipuri de costuri pe care le puteți avea în proiectul vostru. Alt formular care trebuie să-l depuneți este declarația aplicantului, care este pasibilă sau trebuie completată de către fiecare aplicant. Și tot aici mai avem declarația aplicantului doar necesită completarea cu datelor aplicantului și aici aveți de inclus informația generală plus sus la partea de bază. Este declarație pe proprii răspunderi, după cum dumneavoastră vedeți. Cererea de finanțare și formularul 5, asta e declarația privind partenerii, împreună cu declarația de parteneriat. Ok, declarația de parteneriat și cererea de finanțare cu formularul 6, care este acel tabel de verificare, care vă ziceam că dumneavoastră trebuie să completați
doar coloana care vă vizează aplicantul. Adică trebuie să bifați elementele care trebuiesc depuse și care se regăsesc în dosar. Și asta este o primă etapă pentru evaluarea administrativă. Adică asta este baza pentru evaluarea administrativă, ca dumneavoastră să o înțelegeți. Ok, eu am încercat să redau cât mai multe dintre elementele ce țin de apel și de cererea de finanțare. Cu siguranță voi poate aveți unele întrebări mai specifice. Eu n-am reușit să citesc chat-ul din câte înțelegeți, dar haideți să vedem ce elemente. Eu am doar o singură rugăminte pentru dumneavoastră. Având în vedere că unele aspecte țin expres de localitatea voastră și de situații foarte concrete, noi nu o să reușim, voi sunteți 228 în acest chat. Noi 228 de cereri sau de situații nu o să le putem analiza. Eu vă rog să discutăm aspectele care țin în general de cereri, poate, sau de apel, sau de condiții ale apelului, iar elementele foarte specifice proiectului dumneavoastră să le discutăm, să le discutați în cadrul instruirilor sau solicitați separat de la ADR-uri informații și noi, după cum v-am promis, o să publicăm informația dată pe site. Ok. Ana, vă mulțumim foarte mult. Eu propunerea, cum zice, este următoare. În chat sunt câteva întrebări. Să știu, noi o să oferim, văd că sunt trei doritori să vorbească, și o să oferim cuvânt și celor doritori. Pentru că în chat mi se pare că sunt întrebări care i-ar interesa pe toți. Vă rog frumos, dacă puteți să desinistrători, să nu ne... Cât mai efectiv să lucrăm și dumneavoastră, pur și simplu, dacă puteți de la început, să luați mergi în jos. Mulțumesc. Sau colegii poate să ajute, eu știu, la minister. Posibilitatea să respirați. Dați-vă dacă sunt colegii mei, cred că erau conectați. Erau, din câte eu știu că erau. Sper că de început, da, Dorin, ai reușit să citești da. Poate i-ai dat posibilitatea doamnei Mardare, Oleg, să ia, Oleg, de aer. Și să mergem de sus, de la primul comentariu, că sunt mai multe. Vă rog frumos. Cred că ai microfonul deconectat, Dorin. Oi, eu grăiesc. Ok, da, Dorin. Partenerii aplicantului de la primărie Șurcă este prima întrebare. Cine pot fi partenerii aplicantului? În principiu, partenerii aplicantului pot fi entități care au același grad de eligibilitate cu aplicantul, așa e scris la noi regulament. Punctul 2.4.2 se completează, deja doamna Mardare a menționat fiecare punct cum se completează în speță. Cât privește legile cu privire la expertiză ecologică și impactul ecologic de mediu, legea numărul 851 și 86, vă rog să știți la legea 86, sunt două anexe. Anexa 1 este cei care obligatoriu trebuie să facă evaluarea impactului de mediu, de obicei este sunt proiecte destul de mari de infrastructură și intervenții care pot avea un impact major. Legea 851 este cu privire la expertiza ecologică. Evident, în cazul în care se regăsește tipul de proiect al dumneavoastră nu în anexa 1 a legii 86, dar în anexa 2, atunci faceți expertiza ecologică. Legislația stabilește clar care sunt tipurile de intervenții. În cazul în care aveți careva întrebări sau dubii, solicitați opinia de la agenție. Eu ei cu siguranță o să vă răspundă. Da? Puteți chiar telefonic, ei sunt destul de deschiși, colaborează. În cazul în care îți transmiteți o scrisoare, aveți schip să nu vă încadrați în termen de punerea cererii. A doua, Maria Boian, dar nu știu din ce localitate, nu scrie. Bună ziua, noi avem o întrebare cu referire la punctul 5.32 din pachetul documente, măsura 1.1, la tipul de proiect construcție sistemelor interne aprovizionare cu apă. A fost inițiat procesul de atribuire a indicilor cadastrale terenuri, dar încă nu a fost finisat și deci terenuri nu se dispun de indici. Putem să înlocuim acest extras cu o notă informativă prin care primăria să explice acest moment sau este necesar? Dacă sincer, eu nu înțeleg întrebarea. Dacă este doamna Maria Boian, dacă ați putea să ne dați întrebare mai concretă, un pic să înțelegem. Adică mergem mai departe, la sfârșit o să fie intervenție. Sunt mai mulți doritori. Este o întrebare mai sus. Dorim, mai sus este o întrebare de la prima. Vă rog, uitați, era o întrebare cu măsura... La mine, de exemplu, prima întrebare care eu o văd este...
Bună ziua, vreau să întreb la domeniul de intervenție 1, măsura 1.2, procurare separată a corpurilor de iluminat pentru instalarea în rețeaua existente. Eu, dacă sincer, nu văd asta. Ce documente trebuie, ce documente trebuie să prezentăm? Da, aici e mai tehnică, colegi. Întrebarea asta cred că deja ne mijlocit la... Uitați, dacă dumneavoastră aveți deja stâlp instalat și aveți nevoie doar de corpul de iluminat stradal, așa cum cândva s-a pornit un program în fostul guvern, atunci veniți doar cu divizul de cheltuieli, nu este nevoie de alte elemente de amplasare. Așa, asta e cred. Voi o să prezentați schema de amplasare, o să, noi o să facem vizite în teritoriu, noi o să ne asigurăm că stâlpi ce sunt instalați. În cazul în care venim și vedem că infrastructura necesară pentru instalarea corpului de iluminat lipsește, atunci proiectul să fie dat într-o parte, fără supărare. Pentru că să pui corpuri de iluminat, înseamnă că deja ai unde să pui aceste corpuri, să le instalezi. Aici mai este o întrebare, Dorin, cu putem merge la Curtea Constituțională, dar domnul Gore, o să aveți posibilitatea să prezentați întrebarea asta. Mergi la Curtea Constituțională dacă legea vă permite, dacă aveți dreptul din țări. Să explicați, da. Mai departe, Dorin, vedeți chat-ul? Eu văd chat-ul, da, acum vine întrebarea cu care am spus eu, ceva cu înregistrarea terenurilor, dar sincer nu înțeleg sensul întrebării, dacă doamna Maria Băian poate să ne spună. Ok, o să solicite, da, dar mai departe, mergem mai departe. Primăria Gotești, raionul Cantemir, are un proiect transfrontalier, dar se confruntă cu lipsa resurselor financiare, da, dacă programul susține așa proiecte. Noi și în anunț am menționat că există două părți ale regulamentului aprobat prin hotărâre de guvern. Primele două măsuri, în principiu, sunt măsuri care sunt incluse în concurs. A treia măsură nu face parte din concurs, dar primăriile care au în implementare proiecte de transfrontaliere vin cu o cerere. La momentul dat o să vină în numele ministerului, ulterior o să ducă la o altă entitate care urmează să fie restructurată. Vin cu o cerere la care anexează nota sau cererea de finanțare sau nota conceptuală care a fost aprobată de donator, la care anexează documentația tehnică și contractul, acordul de finanțare care a fost semnat cu donatorul. Noi examinăm dacă aceste cereri corespund domeniilor eligibile spre finanțare conform măsurilor 1 și 2, doar acelea pot fi cofinanțate din transfrontaliere. În cazul în care corespund, solicităm opinia Ministerului Finanțelor cu privire la dacă nu este primăria pusă într-o listă neagră, dacă nu are careva interdicții, dacă noi solicităm de la Ministerul Finanțelor, apropo, o chestie care trebuie să menționăm, cota de cofinanțare care este eligibilă la noi este limita minimă solicitată de cofinanțare, dar nu mai mult de 10 milioane de lei. Ce am eu în vedere când spun asta? Există programul transfrontalier, spre exemplu, și cofinanțarea proiectului este de 10%. Noi o să asigurăm doar aceste 10%, pentru că am văzut careva inițiative de la unii primari prin care au menționat, dar dacă, mă rog, știți cum la unele concursuri, dacă vii cu o contribuție mai mare, primești punctaj mai mare. Și unii primari pot să folosească de mecanismul ăsta care dispune acum guvernul, cumva și să curea intenție să pună acolo nu 10% care sunt obligatorii, dar să vină cu o sumă mai mare. Dacă el vine cu o sumă mai mare și Ministerul Finanțelor stabilește că, uite, limita minimă de finanțare este 10%, o să acceptăm doar cele 10%, oricum diferența o acoperă primărie. Cumva ca să evităm șretlicuri genul ăsta sau discuții pe subiectul ăsta. Cele 15% este limita maximă a contribuției dacă plafonul este minim 10%. Haideți aici să aducem tot claritatea. Costul maxim eligibil pentru finanțare din fond este 10 milioane de lei, da? Sau 5 milioane de lei la alte măsuri. Acum iarăși am avut subiecte de genul, dar dacă proiectul e de 30-40 milioane de lei, noi putem de la voi să luăm 10 milioane și noi acoperim 30. Nu vă spărați, avem deja o experiență destul de bogată de lucru și știm că primăriile în mare parte nu au așa sume de bani la implementare. Ca să nu depășim limita bunului simț și nu avem noi riscuri de a începe anumite proiecte care nu o să aibă finalitate, pentru că scopul nostru este tot ce investim să aibă o anumită finalitate, să lucreze. Să nu creăm undeva pe un deal o bucată de șantier care nu o să mai aibă finalitate. Și atunci, noi am spus așa, limita maximă eligibilă este de 10 milioane de lei, dar maxim costul proiectului poate să fie de plus 15%, de 11,5 milioane de lei, da? Dintre care noi o să achităm 10 milioane. Cofinanțarea nu este obligatorie, dar dacă dumneavoastră aveți o așa depășire între aceste 15%, atunci va trebui să asigurați această diferență, să spunem așa, nu este cofinanțarea.
dar este diferența care vă asumați dumneavoastră. De ce facem asta? Pentru că există mai multe, să spunem, probleme. Pe de o parte, există proiecte care au fost elaborate de listă de cheltuieli un an în urmă, spre exemplu, și acum au crescut costurile. Și ca să nu le spunem că proiectele astea sunt neeligibile, noi le permitem un pic creșterea asta, dar în contextul în care contribuie și primărie. Pe de altă parte, să nu avem situații în care costurile din proiectul sunt extrem de mari și ei cumva solicită acum 10 milioane, asigurându-ne că o să mai dea cu finanțare, după care o să mai vină și să mai ceară 10 milioane. Asta nu e corect. Noi totuși ne dorim să avem proiecte locale care să fie implementate cap-coadă și cumva un proiect să aibă finalitate. Primăria Șuri, măsura 2.1 și măsura 2.4 se consideră aceeași măsură, dacă sincer trebuie să deschid, că nu mă țin nici pe drost. Domnul Andros, tot în contextul ăsta până când căutați, totuși să fie claritate până la urmă, dacă este un proiect transfrontalier și el prevede o componentă drum, nu este cofinanțarea nu este eligibilă, da? Nu, noi cum ne-am stat subiectul ăsta deja de foarte multe ori. Clar, eu am vrut să precizez încă o dată. Stați, vă rog, că la mine. Da, colegi, după ce finalizăm, că au rămas nu așa de multe, în chat trecem la cele câteva întrebări în care doresc direct să le adresez. Prima va fi doamna Gorgos, Tatiana, Sărata Nouă. Da, domn director, eu din ce înțeleg, da, pare de mai sus, dacă e măsura, da, 2.1 și 2.4, văd că la mine iar a fugit în jos. Da, se consideră aceeași măsură. Nu, pentru că măsura 2.1 asta e de infrastructură, clădiri administrative, dar măsura 2.4 acolo e mai mult orientată spre turism, dacă nu mă greșesc eu din ce am văzut. Nu sunt aceiași. Ok. Nu sunt aceiași. Mergem mai departe. Mai este o întrebare, domn director. Se poate transmis materialul, da, prin chat? În principiu, dumneavoastră, dacă accesați pagina web satul european, la capătul foii jos, sunt toate documentele, și hotărârea de guvern, și ghidul care a fost elaborat într-o formă, adică acea hotărâre de guvern într-o formă. No. Ea se descarcă. Ea se descarcă. Aceste materiale s-ar învidere. Mi s-a părut prezentare. Dacă e posibil, da. Da, doamna Mardan. Noi s-o distribuim la toți acolo, prin poștă electronică. Nicio problemă. Dacă e posibil. Mulțumesc. Construcție și dotarea respectivei clădiri în cadrul unui proiect, dacă ne încadrăm în sumă, a cărei clădiri respectivei clădiri? Că nu înțeleg. Adică și construcție... Da, dacă îmi permis, Dorin, uitați-vă, de exemplu, la măsurile astea cu educaționale. Acolo aveți și construcție și mobilier. Deci, dacă vizează aceeași clădiri, tehnic voi puteți, și vă încadrați în sumă, tehnic voi puteți aplica într-un singur proiect. Da, dar dacă sunt clădiri obiective diferite, atunci deja, cumva știți, am avut o solicitare. Da. Am avut o solicitare, da, spre exemplu, putem repara acoperișul la trei clădiri administrative, școală, grădiniță și primărie. Cumva nu se încadrează în logica normală a intervențiilor, știți. Da, bună ziua. Primăria poate depune două proiecte pe măsuri diferite. În regulament avem un punct care stabilește că un aplicant poate depune câte un proiect pe domeniu, nu pe măsură. Vă rog să nu încurcăm. Avem două domenii în concurs cu câteva măsuri. Unul cu trei măsuri și unul cu patru măsuri. Respectiv, putem depune câte un proiect pe domeniu, nu câte un proiect sau câte două proiecte pe măsură. Să nu încurcăm chestia asta, vă rog. Dacă o să avem situații, da, în care se depun mai multe proiecte, pur și simplu o să întrebăm pe care îl lăsați în concurs, restul să-l retragem. Ok, aici, colegi, doar o precizare. Eu, din ceea ce am auzit și de la conducerea Ministerului, în cadrul unei emisiuni, eu știu, doamna Mardar, poate o să confirmați, totuși recomandarea este că să se aplice la un domeniu. Sau vor fi selectate doar un proiect per comunitate locală, pentru ca să fie posibilitatea pentru cât mai multe primării să câștigi proiecte, dacă eu am dreptate. Asta este recomandarea. Noi nu vă putem îngrădi dreptul la câte... Noi tehnic v-am spus ce este aplicabil conform regulamentului. Voi aveți dreptul. Dar țineți cont de faptul că dacă voi depuneți două proiecte de 10 milioane,
noi ne vom uita la capacitatea instituțională care voi arăta și experiența anterioară în administrat. Dacă voi ați avut în paralel proiecte în care voi ați gestionat 20 de milioane timp de un an și ați avut echipe care ați avut două echipe separate care pot implementa două proiecte în paralel, atunci da. Dar asta este de ce? Pentru că este implementare directă. Voi puteți aplica, dar asta înseamnă că voi vă asumați. De asta noi vă recomandăm să vă orientați pe proiecte care într-adevăr le puteți administra, pentru că noi vă ziceam, apelul dat nu este unic, noi vrem să-l continuăm, dar noi avem nevoie și de suportul vostru aici, ca el într-adevăr să puteți duce la finalitate proiectele, că noi nu putem să venim după asta să le preluăm la voi, să le ia, să le implementeze adereu. De asta vă recomandam să aplicați exact ceea ce puteți dumneavoastră administra în direct. Ok, mersi. La șestaci, domnul Andros, o întrebare de la șestaci este. Mai jos. Da, domnul, sau dacă mai ținut colegi, da. Secundă, domnul Fădui. Uh-huh. 900 din... Da. Da. Ok, mersi. La întrebarea care e la deșestați, ne-au comunicat acum colegii, costul total a proiectelor incluse în documentul de program pe prezent este de 930 de milioane de lei, dintre care 300 au fost alocați deja anul ăsta. Pe 3 ani este acea sumă, dar vă rog să nu încurcăm, după o să aibă două anexe. O anexă separat pentru dezvoltare regională și alta separat pentru actualul concurs de dezvoltare locală. Anul ăsta sunt alocate în fond 770 de milioane, dintre care 300 la dezvoltare regională, 470 la dezvoltare locală. Respectiv, deja reiesc că pentru dezvoltarea locală există sume destul de mari din angajamentul care a fost luat anterior. Aceste sume nu o să rămână doar așa, dar urmează să mai crească, dar în dependență deja de gradul de valorificare și potențialul care s-a prezentat. Și de câte primărie, și de câte entitatea care sunt responsabile. Adică ideea este că acum, eu nu știu dacă corect este înțeleasă întrebarea aceasta, deci programul legat de dezvoltare locală nu există niște proiecte deja incluse în finanțare. Locală, nu, este sunt primele, este hai să spunem, apel. Da. Nu, ați înțeles aici întrebarea dacă e cu subtext. Da. Bine, mai departe, deci toate 470 de milioane de lei sunt destinate acestui program, la moment, da. Anul ăsta. Bine, da, anul ăsta, da. Mai departe, admitem este încă o întrebare. Admitem că la etapa finală proiectul meu a acumulat același număr de puncte, mai multe proiecte similare, doar că eu am contribuția 15%. Evident, undeva în regulament se spune că cine are contribuție o să aibă un pic de avantaj moral. Punctaj noi pentru contribuții nu o spunem, dar avantaj moral o să aibă de partea comisiei. Dar iarăși, contribuția, vă rog mult, costul total, faptul că aveți contribuția de 15%, nu înseamnă că costul total al proiectului poate depăși 11,5 milioane de lei. Dacă depășește suma asta maximă admisibilă, adică eligibilă din fond, 10 milioane plus diferența de 15%, el automat devine ineligibil și este scos din concurs. Nu poate depăși suma asta, indiferent de faptul dacă aveți sau nu cofinanțare. Clar. Este necesară decizia Consiliului Local de împuternicire a primarului de a aplica la acest proiect? Este o întrebare retorică, administrativă. Eu n-aș vrea să răspund la întrebarea asta, pentru că primarii și consiliul local cu siguranță cunosc subiectul ăsta. La noi este important să aveți decizia locală, că voi aplicați, că voi beneficiați, că voi luați la balanț toate costurile care sunt create, dar deja de împuternicire și chestii de genul ăsta, știți cum? Deja e o chestie... Nu, aici, colegi, aici trebuie, cred că, separate lucrurile. Că decizia privind participarea în proiect, asta e una, faptul că și de aplicat sunt niște atribuții a primarului direct privăzut de lege, că el reprezintă localitatea, are dreptul la inițiativă, chestii da, înaltă. Asta noi în regulament nu am stabilit așa chestii, sunt niște chestii reglementate da. În lege și nu... Da, afle. Mai departe? MIDR a scăpat din vedere proiecte de securitate energetică și anume producerea combustibilului pe biomasă. A scăpat din vedere MIDR-ul, dar proiectul a fost în consultare o perioadă lungă de timp, inclusiv de către Agenția de Eficiență Energetică. Noi urmează să discutăm subiectul ăsta. Este un subiect care ține de noi?
producerea combustibilului pe biomasă sau este un proiect care urmează să fie realizat din fond ecologic? Cumva noi urmează să împărțim aceste intervenții, să decidem. Totuși vreau să vă rog să nu uităm că este o activitate pilot, un concurs care în principiu este un document elaborat în termeni foarte succinți și promovat foarte rapid. Noi, pe baza experienței de anul ăsta, urmează să introducem anumite modificări la hotărârea guvernului. Evident că pentru asta solicităm și propuneri de la dumneavoastră, unde vedeți anumite lacune sau lipsă de coerență, chestii de genul ăsta. Noi să le luăm în considerație și urmează după asta să îmbunătățim proiectul regulamentului pentru următorul apel. Apelurile se lansează la decizia Consiliului Național și în dependență de disponibilitatea resurselor financiare, astfel încât să nu creăm lacune de buget. Știți că avem proiecte inițiate, dar nu sunt bani. Ca să evităm așa situații, o să fac analize de către minister, de către agenții și o să vină cu inițiativa de lansare a noilor apeluri. Am fost finanțați de... Ok. Am fost finanțați... Domnul Andras, eu îmi cer scuze, este o întrebare, dar nu știu de ce nu a ajuns în chat-ul general. Putem aplica în 2023 cu un proiect la alt domeniu dacă avem un proiect în derulare la alt domeniu? În 2023? Da, putem aplica în 2023. Să ajungem. Da, domn primar. Dacă o să fie în 2023 un apel, o să puteți aplica, dar există o condiție în regulament la care trebuie să atragem atenție. Da, și asta tot a fost în principiu la propunerea CALM, ca să dăm posibilitatea la cât mai multe apeleuri să aplice și să beneficieze de finanțare. Dacă aveți un proiect inițiat, da, în cadrul apelului, și el încă nu este finalizat, este în curs de construcție, de implementare, nu o să puteți aplica până nu îl finalizați și nu încheiați toate procedurile cu fondul și cu instituțiile responsabile. Lucrul ăsta este important inclusiv din perspectiva asigurării corectitudinii, ca să fim sigur că nu există riscuri, pentru că noi avem situații diferite după finalizarea implementării proiectelor. Chiar acum avem niște situații incerte în care unii reprezentanți ai apeleurilor nu doresc să ia la balanță bunurile construite și asta ne miră. Atunci există două elemente. Pe de o parte, propunerea CALM, ca să poată aplica cât mai mulți primari. Pe de altă parte, este elementul de care vrem noi să fim siguri că mergem corect la implementarea eficientă a proiectelor. Dar în 2023, dacă o să fie apel, deja o să decidă Consiliul Național și atunci domnul primar o să poate evalua deja situația de atunci. Poate regulamentul o să mai fie cumva actualizat în baza propunerilor sau experienței care o să... Da, da, cu siguranță, pentru că aici este alt aspect, domnul Andrus, pentru că sunt proiecte, eu știu, niște situații când nu sunt cum duse până la cap, când deși lucrările sunt efectuate, dar plățile din bugetul de stat care trebuie să vină, nu vin la timp. Și atunci nu-i vina administrației locale. Domnul director, noi în dezvoltare regională n-am avut așa experiență de bucurie noastră. Ok, bine, eu asta așa, printre altele, nu pierdem timp mai departe. Da. De ce s-a omis prima întrebare? Nu știu care e întrebarea, parcă ne-am luat. Nu. Deja domnul Gorea o să o explice direct. Putem aplica în 2023, am discutat. De câte înțeleg curte cu, da. Iar de șansă, de ce s-a omis prima întrebare? Da. Acolo este mai jos, da, mai jos. Eu am făcut o clarificare anterior cu proiectul de la FEN. La FEN primiți bani pe etapele pe care aveți contract de finanțare. Pentru etapa pe care nu aveți contract de finanțare, îl depuneți aici. Da. Ok. Dacă doamna Boian, da, o claritate, că noi cerem extras din registrul cadastral al bunurilor imobile, haideți să fim corecți, noi nu facem excepții, există niște condiții generale pentru toată lumea și dacă, spre exemplu, 50 de primării o să facă efortul ăsta, atunci este evident că trebuie să existe și primăria care cere aceste excepții, de a depune anumite documente conform solicitărilor. Mai mult decât atât, termenul de implementare a proiectelor este destul de scurt, din câte ați văzut, 12 luni cu posibilitatea extinderii până la 18 luni. Evident, dacă nu s-a reușit până acum transmiterea acestor terenuri, spunem, în calitate sau înregistrarea lor în proprietatea primăriei, cu siguranță că există riscuri că asta să fie făcut și în următoarea perioadă. Mă întreb dacă se face achiziția, cum o să faci lucrări pe acele terenuri și dacă există probleme la scrierea lor pe primărie sau alte tipuri de probleme. De asta există posibilitatea aplicării ulterioare la proiect, adică nu văd că nu o să fie toate documentele în regulă. Dar excepții nu cred că este corect să facem cel puțin la etapa asta. Andrușul de jos. Ok, domnul Andrușul de jos, da.
Clădirile gimnaziului din sat sunt eligibile la măsura 2.1. Acestea se află la balanța primăriei și se folosesc de gimnaziu prin contract de comodat. Eu știu că există situații prin care... Adică prin contract? Da, prin contract de comodat. La apele 2, prin contract de comodat. La apele 2, dar proprietar totuși sunt nivelul 1. Exact asta am discutat noi, situația asta. Inclusiv am mai discutat subiectul ăsta cu, și cu unii primari. De fapt, din câte am înțeles eu, în 2013 au fost transmise școlile prin contract de comodat la apele 2, dar de fapt proprietar al bunului, al construcției, da, la apele 1. Da. Da, din ce mi s-a spus mie, chiar dacă apele 2 face anumite intervenții, el oricum transmite la apele 1 înapoi costurile pentru capitalizare. Respectiv, din toate procedurile este, pentru că cei cu care am discutat mi-au spus că s-a făcut un fel de struță o camelă, da, prin procedurile astea, dar apeleurile care au în proprietate 1, școli, construcții de școli și gimnazii și sunt transmise prin comodat, ei pot aplica. Doar că ulterior deja schimbă la balanța lor costurile investiționale care au fost făcute. Preiau costurile. Corect, da. De acord, da. Ok. Mai departe. Iarăși doamna Boian, am lămurit cu chestia cu extrasul. Clar, clar, da. Trebuie să fie. Iar domnul Gorj. Domnul Gori, o să explicați că are două întrebări. Renovarea blocului sanitar la Casa de Cultură necesită proiect tehnic ori numai divis de cheltuieli. Uitați-vă, este articolul 14 din legea 163. Eu nu sunt în drept și probabil nici ministerul nu este în drept să dea interpretări. Articolul 14 stabilește clar că dacă se fac lucrări interioare, de vopsire, tencuire, chestii de genul ăsta, nu este necesară documentație tehnică. Dacă se fac lucrări de construcție, de intervenție la elemente de rezistență și chestii de genul ăsta, sau chiar dacă se schimbă culoarea clădirii, necesită fi făcută documentația tehnică așa cum o cere legislația. De asta, probabil, mai bine proiectanții cunosc mult mai bine lucrurile astea. Evident, trebuie să fim siguri ca să nu existe cumva încercări de genul de a induce în eroare. După ce o să depuneți documentația de proiect la agenții, o să fie făcute vizite în teritoriu. Și dacă, de fapt, o să veniți doar cu divizul și agenția o să vadă că faceți inclusiv intervenții pe structură sau construcții suplimentare și nu aveți documentație tehnică, proiectul iarăși urmează să fie exclus. La renovarea stadionului existent, okay, este necesar numai divizul de cheltuieli pentru procurarea sau instalarea unui teren de joacă, ce trebuie să prezentăm. Iarăși, trebuie să aveți o schiță, terenul de joacă probabil presupune acolo anumite tipuri de construcții, da? Sau anumite tipuri de, cum se numesc astea, tobogane și alte feluri, alte chestii. Instalați, da. Aveți nevoie de divizul de cheltuieli. Deci aici... Schema amplasării, așa... Deci e suficient divizul de cheltuieli. Și schema. Da, așa cum se făcea și anterior. Aici întrebarea cred că este dacă este nevoie de un proiect aici. Sau e suficient de o schiță și divizi de cheltuieli. Domnul director, iarăși, eu evit să dau interpretări la legislație. Nu sunt eu în măsură să fac chestia asta. Există proiectanți care știu ce și cum se face, în principiu. Pentru că, dacă sincer... Nu bine, întrebare... răspunsul care trebuie să fie? În confruntat cu legislația în vigoare, dacă sincer, întrebarea asta e din toate regiunile, de la toți primarii. Și evident că nu putem spune într-un caz da sau nu. Stadionul existent sau construcția unui teren de joacă. Asta poate fi interpretat diferit. Terenul de joacă poate fi doar amenajarea și instalarea unor tobogane, dar teren de joacă poate fi o construcție capitală, cu pereți, cu fundații, cu chestii de genul ăsta. Adică la etapa asta noi nu putem să ne expunem în momentul în care nu vedem ce de fapt se dorește să se construie acolo. Dacă este doar o intervenție de suprafață în care se instalează anumite tobogane și se pune nisip sau chestii de asta de elastic, da, covorul ăsta, atunci nu trebuie documentație tehnică. Dacă se fac alte tipuri de intervenții, cu siguranță trebuie. Mm-hmm. Proiectul construcției de captare a apelor pluviale. Apele pluviale la noi nu sunt eligibile, este doar construcția de sisteme de alimentare cu apă și canalizare. Ceea ce înseamnă canalizare înseamnă ape uzate, care provin fie de la întreprinderi, fie de la clădiri administrative sau locuințe, și care urmează să fie tratate într-o stație de curare, așa cum prevăd normativele în construcție. Domeniul 1. Putem aplica cu două proiecte, unul canalizare și unul plan urbanistic. Am menționat că se este eligibil doar câte un proiect pe domeniu anterior, asta este și în hotărârea de guvern. Ok. Tak, tak.
Eu nu sunt sigur că noi o să cofinanțăm echipamente medicale. Este o chestie mai specifică care trebuie să aibă autorizații. Noi nu am inclus pentru dotarea caselor de cultură, grădinițelor, este inclusă utilarea și echiparea clădirilor, da, inclusiv bucătărie sau ce mai avem acolo, dar cu echipamentul medical nu cred că este echipă. Primăria care nu are niciun proiect și nici bani de proiect, ce face? Nu pot să vă spun. Chiar nu pot să răspund la întrebarea asta. Localitatea în care nu sunt finisate lucrările de delimitare masivă a terenului poate aplica la proiect. Poate aplica în cazul în care construcția pe care vreți să o faceți și terenurile aferente aparțin primăriei. Dacă nu aveți toate documentele în regulă, ca și răspunsul la doamna Boian, ar fi bine să aplicați ulterior când o să aveți tot în regulă. Clarificarea de la primărie și stat. Legea FNDRL nu operează cu noțiuni de document unic de program local sau regional. Din lege rezultă că e un singur DUP. E un singur DUP cu două anexe, adică el nu trebuie să menționeze chestia asta. Deja legea nu poate să reglementeze absolut toate elementele. Și nu înțeleg de ce vă deranjează chestia asta, pentru că o să fie anexe separate, o să fie gestionate separate, proiectele de dezvoltare regionale o să fie gestionate de către ADR-uri, proiectele de dezvoltare locale. Acum este în proces de restructurare o instituție publică care o să fie responsabil pentru implementarea acestor proiecte. Cadrul decizional este unul, ministerul ca și deciziile aprobate pentru finanțare de către Consiliul Național de Dezvoltare Regională și Locală, în principiu nu văd careva probleme în sensul ăsta. Bună ziua, avem obiectiv în valoare de 16 milioane de lei, din care, conform deciziei Consiliului Local, primăria asigură 50% din valoarea totală. Partenerii din România asigură 25%, contribuția externă putem solicita de la Fondul Național 25%, divizul este verificat și actualizat. Este proiect transfrontalier sau ce fel de proiect este asta? Dacă am menționat, este posibilitatea, anume pentru asta a fost creat mecanismul ăsta de cofinanțare a proiectelor finanțate din surse externe. Unu, dacă este concurs sau dacă aveți cumva, oricum nu poate primăria din, sau partenerul, nu știu, după mine, din România, să vă dea bani fără să aveți o notă conceptuală sau documentație tehnică și alte chestii de genul ăsta. Dacă sincer nu am discutat subiectul ăsta, urmează să-l discutăm cu colegii din minister, presupun că este un proiect finanțat în cadrul o posibilității de astea cu înfrățiri cu localitățile cu care aveți înfrățiri din România, da? Eu corect înțeleg? De la Băcioi. Întrebare. Ce fel de proiect? Este depus la un proiect transfrontalier, transnațional, sau este proiect care se face prin frății? Domnul Andru, haideți să trecem mai departe. Cei care o să vrea să vorbească, deschidem microfoanele după ce trecem prin toate. Doamna Vasilcova întreabă dacă are importanță numărul de beneficiari finali în cazul în care implementăm un proiect într-o localitate X cu număr mic de 300 locuitori. Doamna Rodele, în principiu noi am spus și iarăși la solicitarea din consultările publice anterioare. Numărul locuitorilor nu se ia în calcul, nu există punctaj mai mult sau mai puțin. Noi vrem să oferim posibilitatea egală tuturor la acces la aceste fonduri și la posibilitatea de a face ceva în localități. Dumneavoastră la Edinis probabil vă referiți la localitatea care intră în componența municipiului. Evident, aplică municipiul. Și noi atunci, cu siguranță, o să scriți cât sunt beneficiari totali, cumva să faci și elementul ăsta, este chiar și în formularul de evaluare, cost-eficiență. Dacă o să avem situații în care la 300 locuitori trebuie să investești pentru alți 3.000, atunci, cu siguranță, să faci evaluarea asta cost-eficiență și o să fie alocat punctajul necesar. Dar însăși, numărul de locuitori ai localității nu este în calcul în procesul de evaluare, pentru că asta ar însemna că localitățile mari întotdeauna o să primească punctaj mai mare, suplimentar, și ei o să câștige proiect, dar ceilalți o să rămână în continuare așteptare. Foarte bună precizare, doamna Andros, pentru mult. Da, mai departe vă rog. Este evident că nu toți vor beneficia de acest fond, reieșind din aceea că presupune nu vor ajunge surse de la 44 de milioane pentru toate primăriile. Nu știu de unde ați luat cifra de 440 de milioane. Pentru toate primăriile. Rămânem din nou cu cheltuielile de perfectare a documentelor sau cu alte posibilități. Avem deja experiență în acest domeniu. Sărăteanu Titus, primăria Elenia, da? Dacă mă greșesc.
Domnul Titus, este evident, în primul rând, eu am să vă spun o chestie. Anul ăsta există riscul de nevalorificare și la ăștia 470 de milioane. Totul depinde de aplicanți. Dacă aplicanții o să poată organiza corect și rapid achizițiile publice, o să poată asigura implementarea proiectelor, o să avem o valorificare destul de înaltă. Da, să nu uităm că este o acțiune pilot de prima dată cu asemenea concursuri. Din discuțiile care le-am avut cu conducerea și din cele expuse, este evident că dacă o să fie disponibilitatea banilor la anul, o să fie repetat încă un concurs suplimentar în dependență de volumul de resurse financiare existent. Acum, să vă spun dacă o să beneficieze tot sau nu, noi doar nu cunoaștem câți aplicanți o să avem. În curând, deja a trecut o săptămână, s-a scurs, în curând o să știm care este numărul de aplicanți și în principiu care sunt sumele depuse. Că eu nu cred că toți aplicanții o să vină cu sume maxime. Am văzut și doritori de a avea intervenții pentru prima perioadă mai mici, un pic, dacă sincer. Ok, e clar. Dacă proiectul a fost depus la FEN în 2007 și a fost utilizat numai 1.000.000 din 10, putem depune la ADR? Cu siguranță puteți depune. Este evident, noi am discutat cu cei de la ST cum să facem corect la Agenția de Supraveghere Tehnică. Ar fi bine să aveți un fel de expertiză a lucrărilor executate. La ADR, când veniți, o să veniți doar cu documentația tehnică și devizul de cheltuieli pentru lucrările care nu au fost acoperite din banii Fondului Ecologic Național. Ceea ce a fost construit până la, le aveți cumva separat și acum aplicați la ADR doar cu, spunem noi, proiectul nou, da? Delimitarea clară a documentației tehnice și a devizului de cheltuieli, inclusiv cererea de finanțare. În cererea de finanțare, la componenta, dacă nu mă greșesc, 313 sau 314, noi am rugat să completați acel formular cu informații. Proiectul a fost inițiat din sursele Fondului Ecologic Național. Din 10, costul total de 10 milioane de lei. Au fost alocat 1 milion de lei, dintre care s-a construit 1, 2, 3. A rămas construcția ulterioară și spuneți ce trebuie să construiți în continuare, fapt pentru care se anexează devizul de cheltuieli și bugetul proiectului. Este foarte important să avem delimitarea asta, ca cumva să nu avem dublări de finanțări din cele două fonduri. Dacă aveți contracte în vigoare, da, valabile, cu Fondul Ecologic Național, și dacă ați depus bani la achitare la Fondul Ecologic Național, anul ăsta în Fondul Ecologic Național au rămas 250 de milioane de lei anume pentru a achita acele plăți care au fost deja pentru lucrările deja efectuate. Pentru că am avut mai multe intervenții de la primari care spun că noi am transmis banii deja de 3, 4, de 6 luni, așteptăm și nu ne se fac transferurile. Este important să insistați să vă se facă transferurile astea. Ok. Da. Regulamentul conține astfel de prevedere. Vor fi considerate prioritate proiecte care asigură complementaritatea unor proiecte finanțate anterior. Vă dau exemplu. Dacă în regiunea dumneavoastră a fost construit un apeduct magistral, spre exemplu la Leobar, și în localitățile astea, acum urmează să fie conectate la apeductul magistral, cu siguranță că va fi un pic punctajul mai mare acordat pentru cei care se conectează la apeductul magistral, decât pentru cei care vor ca prioritate o sondă arteziană. Mai ales că politica statului este sigură, trebuie să creștem rata de conectare din surse de apă de suprafață și să reducem rata de conectare la surse de apă de mină sau subterană. Dacă avem proiect de la acoperiș, dar dorim termoizolarea pereților, facem proiect tehnic pentru pereților, e suficient deviz. Mai mult decât devizul cheltuieli, trebuie să faceți și conform legislației în domeniul eficienței energetice și auditul energetic. Sunt niște elemente obligatorii, solicitate și de colegii din direcția de profil, respectiv este nevoie să aveți toate documentele la mână, inclusiv documentația tehnică pentru ceea ce faceți. Dar puteți să-mi spuneți, vă rog, ce asta în NLC-uri. În cazul proiectului de iluminare stradală, pe segmentele de extindere unde nu se creează NLC-uri noi, este necesar proiectul tehnic sau doar necesar devizul? Domnul Furdu, ce asta în NLC? Bună întrebare. E ceva cu linii, cred că de astea, nu? Nu știu. Dacă spate eu să intervin, NLC-ul este, așa zisul, numărul locului de consum, care îl atribuie furnizorul de energie electrică consumatorului. Aha, clar. Dacă poți să răspunzi la întrebare, ar fi perfect.
Cu siguranță că nu pot. Nici nu cunosc situația la iluminatul stradal să pune NLC la fiecare corp de iluminat sau spune la sistemul de iluminat. Eu știu că NLC-ul e legat cu contractul de furnizare energie electrică. Aici nu pot să mai expun. Ok, haideți să mergem mai departe, deja să e chestii mai tehnică, poate să căutăm răspuns în altă parte. Proiect de canalizare, la moment, în curs de implementare, început în 2004, finanțat din FEN, mai este necesar de a prezenta avizul expertizei ecologice, raportul de verificare. Noi am menționat toate documentele, dar absolut toate se depun din nou, documentație tehnică separat, partea care urmează a fi construită, deviz de cheltuieli separat și toate documentele aferente separate. Ok. Da. Am nu știu, eu vorbesc și fac. Pentru turnurile de acumulare de apă este necesar proiect tehnic? Eu cred că este necesar proiect tehnic pentru că face parte din infrastructură și în caz contrar nu știu cum o să reconstruiți turnul ăsta. Eu cred că proiectanții știu mai bine. În cazul în care APLE depune pentru prima dată și nu are experiență de implementare, o să fie acceptați ca fiind eligibili? Da, sigur o să fie acceptați. Adică echipa, noi am solicitat-o ca să vedem care este capacitatea de implementare. Dar asta nu este un temei ca APLE-ul să fie scos din concurs sau să fie declarat neeligibil. Pentru reconstrucția acoperișului școlii va fi necesar acordul de mediu, avizul expertizei ecologice de stat și raportul de audit energetic. Uitați-vă, sunt întrebări la care am răspuns privitor la legea 86 și legea 851. Acolo este destul de clar stipulat care tipuri de intervenții sunt supuse expertizei ecologice și alte tipuri de intervenții. Este posibil ca primăria să depună pentru reconstrucția acoperișului la gimnaziu, cu siguranță în condițiile legislației în vigoare, în care aveți toată documentația necesară și dovezi de cheltuieli. Cine va executa expertiza lucrărilor executate? În conformitate cu legea în construcție, noi avem câțiva responsabili. În primul rând este antreprenorul care execută lucrări, într-al doilea rând este dirigintele de șantier care reprezintă compania de construcție, într-al treilea rând este responsabilul tehnic pe care dumneavoastră o să-l contractați. Și vreau să vă spun că devizul de cheltuieli trebuie să introduceți cheltuielile pentru supraveghetorul tehnic, responsabilul tehnic, ele sunt eligibile. Și într-al patrulea rând, sunteți responsabili dumneavoastră, cei care beneficiați de proiect. Cu siguranță că entitatea responsabilă o să facă verificări în teren și o să controleze și ei împreună cu ceilalți volumul și calitatea lucrărilor executate. Numărul de identificare, nu înțeleg ce înseamnă asta. Da, mai este o întrebare, dar asta cred că mai bine, eu știu, separat, că e ceva personal, da, domnul Andrus? Da. Da, doamna de la Călugăr mă întreabă privitor la, probabil, acveductul care se construiește la dumneavoastră în sat, menționând anterior că se construiește deja drumul și ce se fac. Sunteți nu cred că am analizat la toate nivelurile situația la Călugări. Eu nu știu dacă este un nivel la care nu a fost semnalat. Și eu cred că noi am prezentat care este poziția noastră și v-am comunicat cum puteți dumneavoastră aplica la finanțare. Noi v-am semnalat încă o dată. Noi nu putem să achităm din fond cheltuieli care deja au fost executate. Asta este prima situație. Noi putem accepta proiectul la finanțare în condițiile în care este o porțiune care nu este finanțată din FEM. Și da, astfel de proiecte pot fi aplicate aici în continuare. Dar creanțe sau acolo ați văzut datorii sau alte aspecte, noi din păcate nu putem să le acceptăm ca să le finanțăm din FEM. Ok, clar. Colegi, propun să trecem la întrebările. Era doamna Gorgos în minte, primara de satul nou. Doamna primar, mai doriți spuneți întrebare? Doamna Tatiana, satul nou. Bună ziua! Da, vă rog. Mă auziți, da? Da. Eu vreau numai să concretizez vis-a-vis de acoperiș, reparația acoperișului. Legea 163 și în regulament este scris că, adică să ne ținem cont de legea 163 și în articolul 14 este scris clar că dacă nu se schimbă forma acoperișului, nu este necesar de proiect tehnic.
Doamna primar, spuneți, vă rog, de-o schimbați numai folii de ardezie sau învelișul sau schimbați structura? Învelișul, adică e linocrol și punem linocrol. Da, aveți un raport de expertiză că structura de rezistență a acoperișului e bună? Nu este, dar nici, nu a fost necesară, adică, expertiză. Nu, dar eu cred că reușim de făcut. Dacă merge vorba că se permite fără... Se permite, atunci e ok. Dacă expertiza spune altfel, există riscuri. Cum o spuneți? Reconstruiți dacă nu aveți documente? Am înțeles. Și a doua întrebare, dacă este necesar numai decât proiect tehnic pentru construcția unui teren de mini-fotbal, presupunem. El este toate standard. Nu știu dacă este rost să facem toate primăriile care solicită finanțarea la un proiect de așa tip, să facem toți proiectele. Da, ori destul pe divizul de cheltuieli. În baza la ce se elabora divizul de cheltuieli? Nu, poftim. În baza la ce se elabora divizul de cheltuieli dacă nu aveți măsurile, documentația tehnicilor? Ele sunt standard, 20-30. Nu merge vorba de ceva super... Adică toate terenurile de sport cu acoperire artificială, ele merg standard. Haideți noi, domnul director, dacă se poate, sunt câteva întrebări cu corpul de iluminat și astea cu stadioane, noi mai solicităm clarificări și în cel mai scurt timp vădăm. Da, da, de acord, mai ales când e vorba de un astfel de stadioane cu obiecte tipizate, să-i spunem așa, și cum ați spus dumneavoastră, că într-adevăr, când vorbim despre stadioane sau vorbim despre obiecte sportive, ele sunt diferite, sunt 10.000, 20 tribune, fără tribune și așa mai departe. Dar în cazul dat, doamna primar, nu vorbește despre unele tipizate, da, înțeleg, doamna despre primar. Despre teren, care... da. Despre teren de mini-fotbal, el e standard, el se amplasează pe un stadion, stadionul e cu mult mai mare, unde intră de opil de teren de fotbal, teren de volei, de basket, adică mai mult. Dar mi-e vorba numai de un segment. Da, doamna Mardar, domnul Andrus, eu cred că la prima ședință, cred că consiliu sau când acolo, sau pe intern, spate lucrul acesta de pus în discuție și de avut o abordare unică. Nu, asta trebuie acum urgent să discutăm. Păi da, ok, atunci vedem în ce format poate asta de discutat și de avut o poziție unitară. Mulțumim! Următorul după listă vine domnul Victor Gori. Domn primar, explicați, vă rog, ce întrebare ați avut în vedere. După asta este un nume primar, dar cine, vă rog să vă prezentați, să vă schimbați numele acolo, care primărie? Pe unul belicenii vechi și așa mai departe. Userul tot, vă rog, vă rămâne, schimbați numele ca să știm cu cine vorbim acolo. Vă rog, domnul Gore. Domn primar, dumneavoastră vorbiți? Acum da. S-aude rău, mai aproape, vă rog, cumva. Bună ziua tuturor. Bună ziua. S-a menționat anume că nu avem dreptul, eu am pregătit proiectul de decizie pentru a înainta la Curtea Constituțională privind eligibilitatea conform articolului 109 din Constituție și luând în considerație legea privind la Curtea Constituțională, nu Consiliul Local se permite de a merge la Curtea Constituțională și sunt predispus de a merge, deoarece noi, primăria noastră, fiind o primărie mică, o localitate mică, am trecut și prin practica de ani de zile. Practic, din numărul de beneficiari, așa cum e menționat în fondul ăsta respectiv, dacă luăm în traducere cuvântul rezultat scontat, asta trebuie să fie un rezultat anticipat, care prevede, desigur, dacă s-a exclus numărul de beneficiari la apă și canalizare, la rândul său apare problema, zicem, sub forma de numărul de gospodării. Cam așa e situația, adică pur și simplu sunt camuflat într-o oarecare măsură. De aceea eu cred că, mă rog, vor să mă înțeleagă colegii, eu neapără interesele cetățenilor, luând în considerație suma și luând în considerație chiar aspectul proiectelor de canalizare. Asta e o sumă enormă pe Republica Moldova, foarte mare. Dacă luăm în localitate la mine, în 2015 am depus proiectul de canalizare, ca ulterior să fie respins. Ceea ce e urât că acum nu se încalcul termenul respectiv, știți. Azi, bună ziua, azi cineva, bine mersi,
pregătește un proiect, dar eu n-am bani de actualizare la ziua de azi. Am încercat să-l regionalizez, dar cu păreri de rău văd că la regionalizare sunt prevederile altele care nu întrunesc ceea ce m-am gândit eu în esență de a regionaliza sub formă de mai multe localități. Nu știu ce aspecte de proiecte pot fi regionalizate în minim două raioane, posibil alimentația cu apă la nivel de nord, unde poate și este problema, pot să înțeleg chestia asta. Dar în esență, da, practic devin alte raioane ilegibile, le creează o problemă de constituție, aș spune. Dar la nivel de local, dacă luăm suma în jur de 500 de mii și dacă s-o raportăm la număr de primării, 898 de primării, eu cred că automat primăria Comunei Butnărești, fiind o primărie mică și ca multe alte primării care mai sunt, că eu pot să înțeleg și omenești până la urmă că luăm o primărie cu 250 de gospodării sau 270 cum sunt la mine și alta cu 500. E clar lucru că prioritar va fi pus pe numărul de beneficiari sau acea situație cum am depus proiectul și la eficiență energetică a gimnaziului. În 2015 tot am fost respins din motivul că, mă rog, numărul de copii mai mic. Ceea ce nu e corect conform Constituției, în articolul 47, fiecare cetățean are dreptul la aceleași nivele condiții de trai, dar până la urmă Constituția ne permite, nouă Consiliul Local ne permite chestii de eligibilitate de a merge la Curtea Constituțională. Sper să calmă să-ți prezinte toată informația care am solicitat-o necesară. De ce eu văd necesitatea și interesul localității mele de a-l apăra și de a merge la Curtea Constituțională. Vă mulțumesc. Bine, clar, domn primar. Mulțumim. Eu aștept răspuns la minister ca tare în privința la asta. Dacă vă duceți sau nu la curte, noi nu vă îngrădim drepturile, nici de cum. Păi ceea ce m-am expus eu de eligibilitate, de aspectul de rezultat scontat. Index, dacă deschidem scontat, asta e anticipat. Noi trebuie să anticipăm ca să avem 500... Noi vă recomandăm să analizați și legislația privind utilizarea mijloacelor publice și să consultați și cadrul legal privind la fondurile publice. Cum putem noi să operăm cu banii publici? Și iată, reieșim din aceasta, dar noi nu putem să vă îngrădim drepturile dumneavoastră nici de cum ca să apelați la alte instanțe. Cu siguranță, atât cât timp cât nu ne lezați voi drepturile noastre, și asta vizează dreptul dumneavoastră, sunteți... Păi să înțeleg, Constituția este mai prejos ca legile pe dumneavoastră? Noi nu vă îngrădim drepturile dumneavoastră de a depune nicăieri sesizări. Este perfect transparent. Noi vă încurajăm. Noi încercăm să ajutăm aici... Trebuie să recunoașteți că asta e încălcarea Constituției. Asta e ideea. Asta trebuie să recunoașteți. Ce putem să vă ajutăm noi pe dumneavoastră? Primăria Butnărești o să depună propunere în cadrul apelului sau nu? La numărul de copii care este și pasul vor să închidă gimnaziu, nu are rost. Că nu intrăm în discuții politice. Păi, dar ce polemice? Dacă aceeași situație, eu n-am bani să actualizez la moment proiectul canalizare, n-am bani. Cum vă pune situația? Așa, încerc acum să unesc mai multe sate, adică să regionalizez problema asta. La moment, eu sunt stopat, aceleași 50.000 slai pentru a actualiza sau a extinde sau mai cumva. Mai mult decât scoaterea cofinanțării din partea de finanțare. Ce poate face ministerul sau alte autorități publice centrale ca să vă ajute pe dumneavoastră? Haideți să vedem ce soluție dumneavoastră propuneți. Și cunoscând competențele unei autorități publice locale și a unei autorități publice centrale, reieșind din acțiunile care le poate întreprinde ministerul și instituțiile subordonate, așteptăm sugestiile dumneavoastră. Cu ce noi putem să vă ajutăm? Noi documentații tehnică pentru dumneavoastră nu putem face. Cu ce putem noi să vă ajutăm? Colegi, adică că mai sunt încă 6-7 persoane. Domn primar, aici deja dezbateri, noi suntem 200 ceva de oameni și ascultăm o discuție așa mai aprinsă. Haideți să trecem la următorul. Bilicenii vechi, vă rog. Bilicenii vechi, domn primar. Da. Deci vă rog întrebarea. Vă rog frumos, pe scurt vorbim că am rămas foarte mult timp. Deci ce nu spornești? Vă auziți, vorbiți.
Așa, până când bilicini vechi, Oxana Guzon, următorul. Alex, te rog. Bună ziua. Da, da, vă rog, doamnă primar. Doar o secundă, domnul Furdui. Din păcate, noi tot nu avem, avem timp foarte limitat. Haideți să ne încadrăm în două, trei întrebări. Așa. Trebuie să ne retragem. Asta am solicitat colegilor. Foarte scurt, au rămas trei oameni, patru oameni. Dar foarte scurt întrebări. Vă rog, câte două întrebări și vă rog să deja să răspundem așa la pachet mergem. Vă rog, doamna Guzun. Deci primăria Mândrești. Intenționez să aplic la fondul local, deci cu extinderea iluminatului public stradal, mai bine zis cu construcții. Am proiect tehnic. M-am adresat la specialiști ca să fie elaborat raportul de audit energetic. Specialiștii mi-au spus că nu pot să-mi elaboreze raport de audit energetic, dar pot să-mi facă studiu de fezabilitate. Dat fiind faptul pentru că noi facem construcție nouă, unde nu facem extindere, dar construcție nouă. În documentația care trebuie să o prezentăm, deci lucrul ăsta, studiu de fezabilitate, nu este menționat, dar e scris raport de audit energetic. Deci este un motiv ca să-mi fie respins proiectul din start, pentru că nu am prezentat documentele care sunt... Doamnă primar, e clară întrebarea. Da. O să răspundă colegii. Da. Și următoare întrebare din partea domnului Marcel Bobeico. Vă rog și după asta o să răspundă colegii la ambele întrebări. Domn primar. Așa o întrebare. Legat de pavarea teritoriului grădiniței și a școlii. Deci este proiect tehnic sau mergem pe diverse schițe de proiect? Am înțeles, mersi. Da, vă rog, colegi de la minister. Domnul Andrus? O secundă, o secundă. Deci a mai rămas... Da, domnul Furdui. Da. Da, erau două întrebări. Da. Deci, cu domnul primar, care menționează despre pavare, la noi nu sunt eligibili lucrări de amenajare a teritoriului și pavare. Da, este construcție, reconstrucție, reabilitare, este dotarea grădinițelor, școlilor, dar nu avem lucrări de amenajare a teritoriului aferent, pavare, chestii de ce nu. Cât privește cu documentația tehnică, cu auditul energetic și cu studiul de fezabilitate, noi avem deja trei întrebări. Documentația tehnică la terenuri de joacă, noi avem întrebarea cu iluminatul stradal, cu corpul de iluminat, și deja chestia asta cu auditul energetic și cu studiul de fezabilitate. Domn director, astea sunt trei întrebări în care noi mâine, cel puțin pe iluminat stradal și audit energetic, ne convocăm cu cei de la eficiență energetică să discutăm situația asta, pentru că mai avem și alte situații prin care unii auditori energetici refuză să facă anumite chestii și atunci deja... Ok, da, corect, trebuie soluție la cazul dat. Să mâine niște răspunsuri în conformitate cu direcția de specialitate. Bine, mersi. Primăria orașului Cornești. Și estimați colegi, cine este sub denumirea primar și user? Nu-i clar. Vă rog frumos acolo click dreapta și schimbați-vă numele, să fie clar cu cine vorbim. Acum primăria Cornești, vă rog. Bună ziua. Aș vrea să întreb. Noi suntem la, am implementat 5 etape de la fondul ecologic. Suntem la a 6-a etapă. Contractul cu antreprenorul este valabil până la 31 iulie 2022. Suntem conștienți că până se va depune cererea de finanțare, până se va face evaluarea, nu este riscul ca să expire termenul contractului? Poate eu trebuie să-l prelungesc prin achiziții sau nu? Și dacă, încă o întrebare, expertiza lucrărilor executate, eu am dat tot atunci întrebarea, este un formular tipic sau se poate pe formă liberă? Fiindcă eu, sincer, nu prea am înțeles, noi care suntem veniți de la FEM, care documente să le depunem. Doamna primar, depuneți absolut toate documentele care se solicită în regulament. Absolut toate. Doar că cu devizul de cheltuieli și cu documentația tehnică, nu veniți pe tot proiectul, inclusiv cele 5 etape finanțate de la FEM.
dar veniți numai cu partea cei care au rămas de construit. Partea care dumneavoastră ați construit-o deja nu trebuie să fie inclusă aici. Expertiza care o faceți pentru dumneavoastră, dar și pentru noi să știm corect că nu avem cumva lucrări care au fost finanțate de două ori. De expertiza este documentul care ne arată că, uite, până în prezent a fost construit partea cu tare de rețea, au fost încasați bani, care este calitatea și toate chestiile astea. La noi veniți doar cu diferență. Ne-am înțeles? Nu vă auzim, nu vă supărați. Microfon, okay. Doamna primar. Da. E clar. Sau doamna primarul vrut să completeze? Da, dar nu era microfon aprins. Doamna primar, microfon. Da. Alex. Încă o dată, doamnă primar, nu se aude. Repetați. Expertiza, e formă liberă? Ce înseamnă e formă liberă? Adică noi, comisia în componență, sau este nu, un dar nu vă supărați, nu voi comisia faceți expertiza. Există experți certificați de către Incercom. Păi noi o să dovedim în termen până la 20 aprilie, termenul așa e de mic. Lista care o găsiți și pe pagina web a Ministerului cu experții ăștia certificați este destul de mare. În lista documentelor obligatorii, chestia asta nu este expertiza asta să ne prezentați. Dar noi o să ne uităm la ea inclusiv când o să ieșim în teritoriu. Noi trebuie să vedem de fapt ce a fost construit și ce nu a fost construit, ce s-a achitat și nu s-a achitat. Oricum, dumneavoastră, okay, semnați o declarație privitor la corectitudinea documentelor. Dacă, Doamne ferește, se depistează un caz prin care a fost construit și achitat de la FEN și cumva s-au împins lucrările este spre achitare și din prezent fond, evident că instituția responsabilă pentru implementarea și ministerul, primul lucru care să-l facă, o să sesizeze toate organele de drept. Domn Dorin, eu... Bine, doamna primar, vă rog frumos o leacă atenție. Din ceea ce a menționat domnul Andrus, eu înțeleg că nu este prevăzut expres acest document. Nu ați putea să-l faceți pe parcurs, din câte eu înțeleg. Am înțeles. Dacă el expres, nu prevăzut. Am înțeles. Acum ultima întrebare. Doamna primar, riscul să pierd, adică să ajung la termenul contractului și să nu am finanțare. Eu de acum trebuie doamna să primar, să lungesc sau nu? Doamna primar. Noi doar știm toate etapele dumneavoastră de finanțare de la FEN. Eu nu cred că antreprenorul și ala nu o să vrei cu dumneavoastră să semnezi un acord adițional de extindere a contractului. Păi, eu pe dumneavoastră vă întreb, adică există... Dar ce să ne întrebați pe noi? Important. Finanțare, eu îți primesc până la 31 iulie sau nu? Antreprenorul clar că e de acord. Eu nu pot să răspund la așa întrebări. Păi, vedeți, dacă nu primesc finanțare, eu numai decât pierd contractul. Noi ne propunem, pentru că nu uitați, etapele astea sunt 20 aprilie depunere, pe urmă sunt etapele de evaluare și vizită în teritoriu, după care se face comisia de evaluare și noi am pus cei mai succinți termeni posibil, chiar și în ghid, dacă v-ați uitat, și ne propunem cumva ca și plan, ca documentul unic de program anexa asta cu dezvoltarea locală să fie aprobat până la sfârșitul lunii iunie. Acum, dumneavoastră, când îmi dați întrebarea asta, știți cum? Există diverse riscuri care eu nu pot să mi le asum și nu cred că cineva ar putea să le asume acum, să dea așa răspuns. Ok, clar. Doamna primar, Belicini Vechi, ați reapărut. După asta, doamna Ludmila Zagoreț și primar orașul Dobrușeni. Sincer, eu trebuie da. Eu primarul Belicini Vechi. Gata, finalizăm. Domnul Andru. Avem nevoie ca să fie eligibile și proiectele mai multe de 11.500, cu o dată bine echipzuită de la administrația publică locală, pentru că se va implementa în 12 luni. Este 2 ani bugetari, care oamenii mai găsesc, dacă, de exemplu, în cazul meu e 13.800.000. Oricum am luat din cap la cap, dar nu pot astăzi. Am micșorat la 40 proiectul la 20. Am mai făcut odată, dar mai 13 milioane. Dați-mi, nu ne socotiți ineligibili. Asta e o întrebare care puneți în ordinea dumneavoastră și să fie eligibili proiectele astea care pune lumea cu 13 milioane. Eu să fac o mențiune. Eu sunt doar consultant. Eu nu sunt angajat al ministerului și nu iau decizii. Adică întrebările la mine, eu doar explic. Bine, domnul Andru, deoarece nu avem timp, haideți să includem întrebarea asta în discuție, poate, dacă e imposibil ceva, marja asta de mărit, eu nu știu. Etapa asta, domnul Furdui, nu este posibil. Am înțeles. Haideți, mergem mai departe. Și ultima, colegi, ultima întrebare, îi dăm posibilitatea să, așa, eu știu, haideți, domnul Dușeni, primăria și oraș să vorbească astăzi. Vă rog, domn primar.
Bună ziua! Eu încer iertare de la colegii care au ridicat mâna înaintea mea. Vreau o întrebare simplă. Raportul de verificare, expertiză tehnică a proiectului, din care an va fi stabilit în calcul? Deoarece la mine din octombrie 2020, la proiectul tehnic, va fi acceptat sau nu? În conformitate cu legislația în vigoare în domeniul construcțiilor, documentația tehnică trebuie să fie verificată și expertizată nu mai puțin de 12 luni. Asta nu am stabilit noi, asta e o normă stabilită prin normativă. Ok, e clar. Stimați colegi, cred că aici trebuie să punem punct, deoarece și am prelungit mai mult decât era planificat. În orice caz, vă mulțumim foarte mult, doamna Mardare, domnul Andros, stimați colegi, că ați găsit timp, ați fost foarte activi și ați dat întrebările, ați pus întrebările respective. Ce vreau să vă spun, că ședința de astăzi a fost înscrisă și cu siguranță va putea fi revăzută de toți cei care n-au vor să se mai documenteze odată, mai atent, să facă cunoștință cu discuția de astăzi. Dacă sunt întrebări, numai decât adresați-vă, vă rog, la Calm și respectiv doamna Mardare, vă rog să mai indicați odată unde pot să se adreseze dacă apar niște întrebări mai tehnice. Încă o dată mulțumesc la toată lumea pentru participare. Dacă mai este, doamna Mardare, mai este? Da, mai sunt, dar deja sunt. Sorry pentru reținere, dar asta în altă ședință. Uitați, eu doar vă rog, cu siguranță noi toate problemele odată nu le abordăm. Noi vă rugăm și voi ca să fiți deschiși și înțelegători, pentru că noi acum operăm cu niște documente care au fost aprobate. Noi le-am consultat cu dumneavoastră, că apar acum momente, noi unele putem să găsim o soluție pentru dânsele, alte nu putem. Deja la apelul următor pot fi sesizate. Acum ce încercăm să facem, să reieșim din ceea ce este aprobat, reieșim din condițiile care avem, să găsim condiții, să găsim așa o situație în care puteți dumneavoastră să vă încadrați. Dar vă rugăm totodată să sunt instruirile astea în teritoriul care mai sunt. Noi v-am zis că noi, probabil acum domnul Andres ați văzut, încercați să vă răspundă și el ca și consultant la foarte multe întrebări. Sunt unele aspecte în care nici ministerul nu poate să vă dea un răspuns atâta timp cât ține de o speță foarte concretă la voi în localitate. Și aici vă rugam să profitați și de instruirile în teritoriu, mai ales unde sunt momente tehnice, să încercați să le abordați și cu agențiile de dezvoltare regională. Instruirea o să mai fie, noi încă o să mai fim la dispoziția dumneavoastră, noi tot avem interesul ca dumneavoastră să depuneți aceste cereri de finanțare și încercăm să vă găsim soluții la problemele respective. Eu, la rândul meu, vreau să vă mulțumesc și mă bucur că este interes din partea dumneavoastră. Nu vrem să vă descurajăm, noi din contra încercăm, dacă o să fie interes mai sporit din partea autorităților publice locale, noi vom avea o justificare ca să cerem suplinirea acestui fond deasupra la astea 470 de milioane. Ce mai vreau să mai punctez aici, noi o să transmitem, de fapt, prin Ministerul Educației, o să transmitem o sesizare sau o informare, o circulară către autoritățile publice locale. Cunoașteți acele proiecte prin care se vrea dotarea instituțiilor educaționale și acum de crearea condițiilor sanitare în aceste instituții. Dar vă rugăm să depuneți inclusiv astfel de proiecte aici. Suma este mai mare. Noi tare vă rugăm să depuneți cererile date iarăși în acest apel. Aveți acolo toate condițiile. Noi prioritizăm astfel de proiecte. Ați văzut că ceea ce este legat de apă și canalizare am făcut, încercat să scoatem toate cerințele care ar putea cumva să vă îngrădească. Adică am fost maximum flexibil în aceste condiții. Aici vă rugăm și pe dumneavoastră să fiți la fel deschiși și cooperați în acest sens. Atât vreau să vă spun. Mulțumim încă o dată pentru deschidere și pentru cooperare. Rămânem la dispoziția dumneavoastră și în ceea ce urmează pentru clarificări, răspunsuri, instruiri, tot ce putem să facem și noi din partea noastră. Mersi încă o dată, numai bine! Da, vă mulțumim și dumneavoastră. Stimați colegi, repet încă o dată, cei doritori care vor să revadă ședința de astăzi o să aibă această posibilitate, va fi plasată și expediată tuturor reprezentanților administrației publice locale. Mulțumim tuturor, mulțumim încă o dată doamnei Mardare, domnului Andros și în special și dumneavoastră pentru această participare. Mulțumim și numai bine și succes!